Cel mai mare protest din România ultimelor decenii a avut ca principal motor apărarea justiției. Sute de mii de oameni au ieșit atunci în stradă pentru a bloca celebra Ordonanță 13, care favoriza mai mulți politicieni cu dosare penale în frunte cu liderul PSD Liviu Dragnea. Reacția extraordinară a societății părea să semnaleze un moment de cumpănă, în care oamenii erau deciși să apere cu orice preț un principiu în care credeau cu tot mai multă înverșunare, acela că nimeni nu e mai presus de lege. A urmat o perioadă cu multe proteste, în care independența justiției a continuat să fie o temă majoră pe agenda publică. La fiecare mutare a politicienilor, oamenii răspundeau în stradă, iar magistrații protestau pe treptele instanțelor. Apoi, dintr-o dată, s-a făcut liniște. Condamnarea lui Liviu Dragnea în mai 2019 a creat senzația că principalul inamic al justiției a fost învins. Dragi români, victorie! În timp ce își trăgea sufletul, societatea s-a trezit în fața unor amenințări mult mai mari. O pandemie și un război la graniță au fost de ajuns pentru ca justiția să iasă din prim plan. Am văzut critica, domnule, la lansarea programului, Flacon a vorbit despre justiție. Iertați-mă, eu cred că am vorbit prea mult despre justiție. Gata, funcționează justiția. Hai să o lăsăm în pace. În liniștea asigurată de pactizarea principalelor forțe politice și de apatia televiziunilor plătite de partide, sistemul judiciar a suferit transformări profunde. Unele s-au făcut la vedere, altele în spatele cortinei. Acest material este rezultatul unui lung efort de documentare, pornit ca urmare a numeroaselor mesaje primite din rândul magistraților. Toate vorbeau despre o justiție captivă, care e în pericol să-și piardă independența. Ca să înțelegem cum se poate pune mâna pe justiție, trebuie să înțelegem mai întâi cum funcționează sistemul, pornind de la cele mai elementare noțiuni. Componentă esențială a unui stat democratic, puterea judecătorească se sprijină pe 3 piloni. Procurorii, aflați în subordinea Ministerului Public și organizați în parchete, sunt cei care fac anchetele. Activitatea lor e prima care dă un mesaj în societate, și anume dacă infracțiunile au sau nu consecințe. După ce efectuează urmărirea penală, procurorii trimit dosarele în instanță. Judecătorii sunt cei care analizează probele și pronunță sentințe. Ei sunt responsabili de aplicarea corectă a legii și, implicit, de respectarea unui principiu fundamental din Constituție, acela că justiția este imparțială și egală pentru toți. Procurorii și judecătorii trebuie să fie independenți, ceea ce înseamnă că activitatea lor trebuie să fie ferită de orice fel de presiuni, intervenții sau influențe venite de la părțile din dosar, politicieni sau superiori ierarhici. Instituția care ar trebui să vegheze la asigurarea acestei independențe este Consiliul Superior al Magistraturii. CSM este un for administrativ care guvernează breazla magistraților, având multiple atribuții prin care influențează în mod decisiv carierele acestora. Fiecare dintre acești 3 piloni are un rol cheie în buna funcționare a sistemului judiciar. Procurorii au fost în ultimii 20 de ani componenta cea mai vizibilă a justiției din România. 30 de procurori, 170 de ofițeri de poliție judiciară și 45 de specialiști. Toți formează Parchetul Național Anticorupție din România. La începutul anilor 2000, într-o țară măcinată de corupție, dar dornică să se integreze în structurile euroatlantice, România înființa, la presiunile vestului, această structură specială. Parchetul Național Anticorupție desfășoară anchete în echipă complexă, adunând în task force specializat procurori, ofițeri de poliție și specialiști cu înaltă calificare. Transformat în 2005 în Direcția Națională Anticorupție, acest parchet specializat avea să devină, sub conducerea lui Daniel Morar și mai apoi a Laurei Codruța Kövesi, o adevărată sperietoare pentru marii corupției României. The DNA corruption team weren't to be sidetracked. One high-placed politician after another was summoned to their office to answer to a range of charges in corruption cases. Even the former Prime Minister Năstase was questioned.
This man, who lives in a huge house with an equally sumptuous interior, was suspected of being involved in a number of fraudulent financial transactions. DNA a fost acuzată, adesea cu argumente solide, că le-a permis serviciilor secrete să aibă control în dosare și că a mizat prea mult pe o justiție televizată, cu stenograme scurse în presă și cu arestări făcute în prime time. Instituția a avut totuși meritul de a transmite în societate mesajul că nimeni nu mai este de neatins. Politicieni importanți precum Adrian Năstase, Elena Udrea, Radu Mazăre, Marian Vanghelie sau Liviu Dragnea au fost anchetați și trimiși în judecată pentru corupție, multe dintre dosare fiind ulterior confirmate în instanță prin condamnări definitive. 4 ani de închisoare cu executare pentru Adrian Năstase și 3 ani. Cu 10 ani de închisoare pentru spălare de bani. Iar Radu Mazăre a primit 9 ani cu executare, sentința a fost pronunțată de înalta Curte. De la un punct, dosarele importante au început să se rărească, iar din apatia ultimilor ani se ridică o întrebare tot mai persistentă. Mai este anticorupția o prioritate pentru statul român? Mă numesc Liviu Alexandru Lascu. Am îndeplinit funcția de șef serviciu militar în cadrul Direcției Naționale Anticorupție. Vorbesc din perspectiva de procuror al Direcției Naționale Anticorupție. Am o experiență de peste 20 de ani în magistratură. Mă numesc Crin Bologa, am avut o carieră de procuror de peste 27 de ani, aproape 28 de ani, și în perioada 2020-2023 am ocupat funcția de procuror șef al Direcției Naționale Anticorupție. Eu am fost de acord să vă dau acest interviu pentru că eu am fost siderat de ce se întâmplă, ce am văzut cu ochii mei, adică ce se întâmplă, și nu cred că e normal să se mai întâmple acest lucru. Deși risc excluderea din profesie, am decis că trebuie să găsesc o variantă de a vorbi. Este un gest extrem, singurul la îndemâna unui procuror să-și facă auzit punctul de vedere, ca să arate nivelul și situația la care s-a ajuns în acest moment. Am fost de acord să vă dau acest interviu și datorită faptului că mulți colegi procurori și judecători mi-au relatat că multe lucruri nu sunt la locul lor în justiția românească. M-au sunat și de parcă cereau ajutor, spunându-mi că starea de fapt din justiție nu mai poate continua. Crin Bologa este omul care a condus DNA într-o perioadă delicată, în care instituția venea după mulți ani de rezultate spectaculoase, dar și după multiple controverse. Principala sarcină a procurorului șef, cred eu, că trebuie să fie redobândirea prestigiului și credibilității instituției, în primul rând prin soluționarea de cauze importante într-un termen rezonabil. Vă mulțumesc. După o perioadă de tranziție de când a plecat doamna Kövesi în 2018, până în 2020 n-a avut un șef numit, dar apoi, după ce am fost eu numit în 2020, încet, încet am început să redevenim o structură combativă, cu procurori buni și cu rezultate. În 2022 am avut cele mai multe dosare de corupție și asimilate de corupție trimise în judecată din istoria DNA-ului, dosare cu prejudicii foarte mari. Aveam rezultate foarte bune și mi s-a părut firesc să încerc să obțin și un al doilea mandat, ceea ce nu s-a întâmplat. Era anul 2023, iar procedura de selecție a șefului DNA pentru următorii 3 ani a fost coordonată de ministrul Justiției de la acel moment, Cătălin Predoiu. Acesta a avut de ales între 2 candidați, după ce pe lângă Crin Bologa s-a înscris în cursă și Marius Voineag, fost procuror în DICOT și în Parchetul General. Bologa părea favorit, după ce ministrul Predoiu îi lăudase activitatea la bilanțurile anuale. Permiteți-mi de la bun început să felicit DNA pentru cei 20 de ani de activitate, să felicit pe toți cei care muncesc zilnic cu dedicație în această instituție, începând cu procurorul șef DNA, adjuncți, șef de secție. Mai mult, Voineag venea cu o serioasă problemă de imagine, după ce presa dezvăluise că a jucat un rol important în blocarea analizei academice asupra tezei de doctorat a premierului de atunci, Nicolae Ciucă. Ce e mai interesant abia acum începe, și anume că e o legătură foarte strânsă între domnul Voineag și blocarea anchetei privind plagiatul domnului Ciucă. Ministrul Predoiu l-a ales pe Marius Voineag,
care a preluat funcția de procuror șef al DNA în martie 2023. Deja secția pentru procurori ACSM a emis un aviz favorabil în cazul procurorului Marius Voineag. În primul rând, dincolo de faptul că mă onorează foarte mult poziția pe care o ocup în momentul de față, mă și responsabilizează deopotrivă. Responsabilitatea acestei funcții este într-adevăr foarte mare, pentru că procurorul șef al DNA are pârghii extinse. Coordonează și supraveghează activitatea întregii direcții la nivel central și teritorial. Numește și revocă procurorii din structură, îi deleagă pe cei din fruntea secțiilor, poate repartiza cauze procurorilor, poate muta procurorii pe alte secții sau departamente și poate infirma măsurile și soluțiile emise de procurori în anchetele penale. De modul în care se comportă un procuror șef, el dă tonul acolo. Care este vântul? Procurorii, cei de execuție, credeți-mă că foarte mulți dintre ei sunt animați de un spirit de conservare pentru propria persoană, se îngrijesc dacă intru eu într-o coliziune cu noua conducere, ce o să mă fac, va trebui să-mi schimb parchetul, să schimb niște lucruri în viața mea. Multiplele surse din interiorul DNA cu care am stat de vorbă au afirmat la unison că Marius Voineag a venit cu o schimbare de ton imediat după preluarea funcției. Ceea ce a surprins de când a fost numit noul șef al direcției este faptul că nu și-a ascuns nevoia de a controla. Sunt multe, foarte multe demersuri de a controla, da, a noului șef. Ce se întâmplă în cazul cu tare, toate măsurile astea de supraveghere să fie cunoscute și așa mai departe, lucru care, vă spun, că la fosta conducere nu exista. N-am avut vreodată, da, o interpelare de genul acesta, ia să vedem ce se întâmplă în dosară, să ia spune și mie ce se întâmplă acolo. Nu. Șeful direcției a solicitat tuturor procurorilor, de la structura centrală și din teritoriu, să-i comunice în mod direct orice solicitare către judecătorul de drepturi și libertăți, pentru obținerea mandatelor de interceptare care vizează pe cei anchetați. Interesul șefului direcției, numit politic, care ar putea fi? Să afle în momentul zero al declanșării unor proceduri de această natură cine sunt cei vizați de mandatele procurorilor. Nu considerăm că acel ordin are alte rațiuni decât unele ce țin de nevoia de control. Nevoia de control a unui procuror șef este în teorie legitimă și legală. Mărturiile culese din interiorul DNA vorbesc însă despre folosirea acestor pârghii de control pentru blocarea anumitor dosare. Foarte mult se folosește tehnica ignorării și a izolării unui procuror. Dacă nu se dorește acționarea într-un anumit dosar, orice solicitare către șeful secției este ignorată și amânată până în momentul în care procurorul înțelege că acel lucru nu se dorește și nu este cazul să se insiste. Șeful secției spunea, ok, trimite-mi pe mail și te caut eu. În momentul în care nu mai erai căutat și reveneai cu acea solicitare și vedeai că șeful secției devine irascibil, era semnul că nu se dorește să se facă în acel dosar nimic. Nu poți să faci o anchetă dacă nu te bucuri de concursul din toate punctele de vedere al șefului. Nu se semnează nicio adresă, nu se dă număr de penal, adică se folosesc toate pârghile astfel încât activitatea este paralizată. Pe lângă aceste metode mai subtile, există și cazuri în care conducerea DNA a acționat brutal și în care găsim multiple indicii că a făcut-o pentru a bloca anchete sensibile. Un astfel de episod s-a petrecut la câteva săptămâni după ce Marius Voineag a preluat funcția de procuror șef. Am văzut dintr-o dată un număr imens de mesaje care veneau de la colegi, de la polițiștii care lucrau în DNA și în structura mea și tot mă întrebau ce s-a întâmplat, pentru că ei îmi făceau un print screen de pe site-ul CSM-ului unde apărea că pe data de 9 mai eu voi fi pe ordinea de zi, în sensul că s-a solicitat de către șeful DNA revocarea mea din funcție. Sigur că am fost total surprins, adică nu am avut nicio discuție pe această temă cu domnul Voineag. Nu mi-a reproșat niciodată nimic, adică n-a fost o verificare, să zic, a activității mele ca procuror. Procurorul Liviu Lascu a fost schimbat brusc din funcția de șef al Serviciului Militar al DNA în mai 2023 la solicitarea lui Marius Voineag. Ca orice om care este într-o astfel de situație, îți pui niște întrebări.
N-am fost auditat, nici ca procuror, nici ca manager. N-am avut o vorbă de reproș, nici n-am avut foarte multe întâlniri. Și atunci am zis că am, suspiciunea, și cred că este rezonabilă, că înlocuirea mea, sau mă rog, retragerea mea de pe această funcție este legată oarecum de activitatea mea profesională, da? Și că ceea ce fac eu poate să deranjeze pe cineva. Pe cine să deranjați? Păi, eu ce pot să spun? Pe cei care erau cercetați de mine. Printre anchetele derulate la acel moment de procurorul Lascu, se afla și una disjunsă de la o altă secție din DNA, care investiga niște achiziții suspecte ale mai multor instituții de stat din zona civilă. Acestea cumpăraseră uniforme de la firma controlată de un fost angajat în structurile de forță ale statului. La percheziții, procurorii au găsit documente care arătau că printre instituțiile care achiziționaseră uniforme se afla și Serviciul Român de Informații. Fiind vorba de o structură militarizată, această bucată de anchetă a ajuns la serviciul militar, coordonat de Liviu Lascu. Când am primit materialul respectiv, noi am strâns documentația cadru și apoi am organizat exact în aceeași manieră în care au organizat și colegii de la secția a doua niște percheziții în depozitele Serviciului Român de Informații să verificăm dacă reperele achiziționate și care figurau în aceste facturi sunt acolo în depozit. Constatarea noastră a fost că nu e foarte greu să-ți dai seama, dacă e fiecare reper în parte, că erau niște diferențe care mergeau de la 70% până la 20-30% pe anumite repere, lipsă. Era abuz în serviciu cu folosință și niște infracțiuni de fals. Deci perchezițiile au avut loc pe la mijlocul lunii martie. A fost după ce s-a încheiat mandatul domnului Bologa și până la venirea domnului Voineag în funcție. La scurt timp după instalarea lui Marius Voineag, Liviu Lascu a fost forțat să plece din DNA, iar dosarul care viza achizițiile SRI a fost clasat. Am aflat și eu din presă, așa cum află toată lumea, da? Undeva prin luna octombrie, ceva de genul acesta, s-a dispus o clasare. Nu știu motivarea, nu știu detalii din dosar, știu că în cauza respectivă începusem urmărirea față de 6 persoane. Erau cercetați 3 ofițeri, parcă un subofițer și 2 salariați civili din structura de logistică a SRI. Într-un interviu acordat ulterior pentru G4 Media, Voineag a minimalizat importanța anchetei, sugerând că decizia de clasare a dosarului care viza achizițiile SRI a fost una firească. Dacă vreți să validăm teze eroice că cineva și asumă și-și fixează o țintă, un plutonier de la SRI, înseamnă că ok, validăm tezele astea eroice. Pe aceeași acuzație pe care o aveam la serviciu militar se dădeau clasări la secția a doua. Nu poți să cuantifici prejudiciul. Motiv pentru care noi aveam o practică bine împământenită pe secția a doua cu privire la astfel de cauze în care se dă clasare. Această afirmație tranșantă a șefului DNA este contrazisă flagrant de parcursul ulterior al dosarului. În timp ce speța care viza SRI a fost clasată, bucata de dosar rămasă la secția a doua a mers mai departe și a fost trimisă în judecată. Colegii care au lucrat în aceste dosare, care erau oarecum pe același mod de operare, adică priveau cam exact același gen de infracțiuni, au trimis în judecată sau au încheiat acordul de recunoaștere a vinovăției cu inculpații respectiv, adică ele s-au finalizat prin constatarea că faptele există, sunt infracțiuni și până la urmă am înțeles că parte dintre ele s-au și finalizat cu condamnări. Pe lângă acest dosar care cerceta achiziții ale Serviciului Român de Informații, procurorul Liviu Lascu avea în lucru, la momentul îndepărtării din DNA, mai multe anchete care vizau instituțiile de forță. Vreau să spun că nu acesta era singurul și nici cu prejudiciu cel mai mare dintre dosare. Deci nu vorbim de cel mai grozav dosar pe care l-am avut eu. Deci, ca un fapt divers, să vă spun că în data de 16 mai, adică când se discuta revocarea mea, aveam 5 percheziții în 5 orașe diferite, pe altă speță care privea tot așa, niște lucrări de construcție a unui imobil, una dintre ministerele astea, în care s-a achiziționaseră chipurile acoperiș, geamuri termopane, deci era o investiție de 10 milioane de lei.
achitați și alea nu erau nicăieri. Exact același gen de operare. N-am auzit până în ziua de astăzi ce s-a întâmplat cu acel dosar. O să vedeți din raportul nostru de bilanț pe anul 2022 că la sfârșitul anului au rămas dosare în lucru cu prejudicii estimate de peste 4 miliarde de euro. Ori măcar o parte din aceasta să se confirme faptele care făceau obiectul dosarelor și ar fi niște dosare importante. Dar au fost multe dosare deschise și nu mai știu în ce stadiu sunt, așa ca cetățean acum, ca să văd și eu comunicate de la Direcția Națională Anticorupție că s-a mai terminat un dosar sau altul, pentru că multe din acele dosare erau cu perspective frumoase de a se afla adevărul, un adevăr urât și foarte multe instituții ale statului implicate. Trebuie să aveți în vedere că faza de urmărire penală nu este publică. Presa nu are acces, noi nu avem voie să spunem. Se rămâne la ideea că există niște anchete în curs și atât. Când și dacă vor fi soluționate sau dacă au parte de o soluție corectă, asta nu mai ajunge la opinia publică. În anumite dosare nu se vrea. Exact asta este expresia. Nu se vrea. S-a creat o camarilă a procurorului șef direcție, oameni care folosesc diferite pârghii pentru a controla și pentru a stopa anumite anchete sau pentru a evita declanșarea unor anchete noi. Sunt situații multiple, de la mai mulți procurori, care au resimțit imixtiuni dincolo de atribuțiile firești pe care le are procurorul șef. O situație concretă este cea a procurorului DNA Neculai Cârlescu. La începutul acestui an, acesta a sesizat CSM și Inspecția Judiciară, acuzându-l pe Marius Voineag că l-a înlăturat abuziv din dosarele penale pe care le avea în lucru. Printre ele se afla o anchetă care îl viza pe fostul șef al Autorității pentru Supraveghere Financiară, Nicu Marcu. Procurorul Cârlescu a acuzat o relație de prietenie între Marcu și Voineag, arătând că sora șefului DNA fusese angajată de ASF sub conducerea lui Nicu Marcu. În final, Cârlescu a plecat din DNA, iar dosarul lui Marcu a fost clasat. Alt dosar în care șeful DNA este acuzat de imixtiune l-a vizat pe baronul PSD de Caraș-Severin Ioan Mocioalcă, numit ulterior vicepreședinte al Curții de Conturi. Ancheta a fost pornită de DNA Timișoara, pe vremea lui Crin Bologa, și viza presiunile pe care Mocioalcă le făcea la Direcția Agricolă Caraș-Severin pentru a-și angaja un apropiat. Din interceptările aflate la dosar, reiese că senatorul PSD îl suna pe șeful Direcției Agricole de pe poziții de forță. După ce îl certa că nu-i răspunde suficient de repede la telefon, îi transmitea că trebuie să-l angajeze pe omul său. În vara lui 2023, procurorii au considerat că au adunat suficiente probe și au declanșat urmărirea penală la adresa lui Ioan Mocioalcă, la acel moment senator PSD și membru în Comisia de Apărare și Siguranță Națională din Senat. Conform procedurilor, procurorii au comunicat senatorului că are calitatea de suspect într-un dosar penal. O sursă din cadrul anchetei a fost de acord să vorbească sub protecția anonimatului despre cum au evoluat lucrurile după acest moment. Atunci au început telefoanele. La puțin timp a sunat un șef din SRI de la nivel local să se intereseze despre anchetă. Era clar că îl sunase Mocioalcă. Apoi a sunat și prefectul, colegului de partid. Ne-a fost clar că suspectul începuse să-i sune pe toți să-l ajute. La acel moment, la nivelul structurii teritoriale, s-a considerat că e util să fie anunțat și șeful DNA de la București despre stadiul anchetei, mai ales că venise de curând în funcție. Primul lucru pe care l-a zis Voineag a fost să nu fie anunțată presa. I s-a trimis ordonanța. Apoi a revenit cu un telefon un adjunct al lui Voineag și ne-a spus că nu e faptă, că nu avem folosul dovedit. Mai mulți procurori lucraseră în dosar până la acel moment și concluzia a fost unanimă. Dosarul era solid, bazat pe probe, avea tot ce trebuie. Dar n-a contat și la câteva luni acest dosar a fost clasat. Această atmosferă de dezamăgire ne-a fost întărită de mai multe mărturii din interiorul DNA, dar și de numărul mare de plecări din instituție. Trebuie să recunosc că nu pot să consider că sunt procuror în situația în care trebuie să închid ochii. În situația în care trebuie să tac și să nu fac ceea ce mi impune situația din dosare. Nu mai înțeleg rațiunea pentru care merg la serviciu și pentru care am înțeles să intru în profesie.
Anumiți procurori care nu s-au mai regăsit în această manieră de a-și face treaba, au ales să plece. De exemplu, Serviciul Teritorial Bacău și-a pierdut toți procurorii, Constanța aproape toți, Timișoara aproape toți, iar de la București foarte mult a fost nevoie să plece. Am avut impresia că este o epurare a unor procurori din Direcția Națională Anticorupție și nu știu cu ce motiv, pot numai să-l bănuiesc acest motiv. În ultimii 2 ani și jumătate, după ce conducerea DNA a fost preluată de Marius Voinag, din cadrul acestui parchet au plecat peste 20 de procurori, dintr-un total de 140. Este un număr neobișnuit de mare dacă ținem cont că DNA este o structură de elită, spre care orice procuror țintește în carieră. Ce se întâmplă în DNA nu este o chestie izolată. În ultimii ani vorbim despre o schimbare de ton în întreg sistemul judiciar. Această resemnare, această senzație că se încearcă îngroparea anumitor dosare, nu există doar printre procurori. Ea există și în rândul judecătorilor, pentru că se întâmplă lucruri suspecte și cu dosarele aflate în faza de judecată. Pentru a înțelege ce se întâmplă în zona instanțelor de judecată, al doilea pilon important al sistemului judiciar, am vorbit cu zeci de judecători de la instanțe din București și din țară. Cei mai mulți au acceptat doar discuții off the record, care ne-au ajutat totuși să înțelegem mecanismele și să confirmăm din mai multe surse informații care la prima vedere păreau greu de crezut. Au existat și câteva excepții de judecători care au fost de acord să apară în acest material, fie asumat, fie sub protecția anonimatului. Numele meu este Beșu Ionel Laurențiu. La momentul de față sunt judecător la Tribunalul București, secția 1 penală. Anterior am funcționat la Curtea de Apel București timp de 3 ani, până în data de 3 mai 2025, la secția a 2-a penală. Sunt judecător în domeniul penal și activez de peste 15 ani la Curtea de Apel București. Această instanță este cea mai importantă curte de apel din țară, e locul unde ajung multe dosare cu miză, intens mediatizate, care privesc politicieni cu funcții importante în stat și funcționari de rang înalt. Și deși statutul de judecător e foarte restrictiv cu aparițiile publice, am considerat că trebuie să găsesc o cale de a spune ce se întâmplă cu unele din aceste dosare. Decizia de a da acest interviu în fața camerei asumat nu a fost o decizie ușoară. M-am gândit că faptul că dau un interviu și povestesc anumite lucruri pe care le-am perceput și le-am trăit vor produce și consecințe asupra mea. Dar eu sunt pregătit pentru orice situație, că deja s-a ajuns prea departe. În final, dacă stăm să ne gândim, judecătorul ce trebuie să fie? Un om puternic, corect, cinstit, care să nu fie influențat de alte zone, persoane, situații, iar noi am ajuns în situația în care nu poți să spui o opinie critică pentru că automat e supus riscurilor să fii pedepsit într-o formă sau alta. Și atunci consider că totuși această stare de fapt nu poate să continue. Chiar cred că totuși situația la care s-a ajuns e mult prea gravă ca să nu vorbească nimeni despre ea. La Curtea de Apel București ne-am lovit în ultimii ani de tot felul de artificii menite să direcționeze dosarele cu miză către anumiți judecători pentru a se pronunța soluția dorită sau pentru a fi tergiversate până la prescriere. Știu că sună greu de crezut, dar din păcate asta e realitatea. O parte a acestei realități a fost vizibilă pentru oricine, prin știrile care au curs în ultimii ani pe bandă rulantă. Decizii ale Curții Constituționale și ale Înaltei Curți, care au favorizat inculpații cu dosare de corupție,
apoi valuri de achitări și prescrieri în dosare celebre. Toți inculpații din dosarul Hexifarma au scăpat de posibilele condamnări pentru că faptele s-au prescris. Firma care Olteanu a scăpat de condamnarea de 5 ani de închisoare după ce a luat mită 1 milion de euro de la Sorin Ovidiu Vântu. Motivul? Fapta s-a prescris. La 5 ani de închisoare, însă faptele au fost prescrise, adică a trecut prea mult timp. A existat însă și o parte ascunsă a mecanismelor judiciare care i-au scăpat pe marii corupți de răspunderea penală. Pentru a le înțelege în detaliu, am urmărit în ultimul an și jumătate parcursul mai multor dosare importante. Toate vizează fapte de corupție ale unor persoane influente și au început cu mulți ani în urmă. Marian Vanghelia a avut o premoniție și a primit vestea cea rea la care se aștepta. Judecătorii Instanței Supreme au emis pe numele primarului de sector un mandat de arestare preventivă pentru 30 de zile și au ținut cont de faptul că procurorii îl acuză că a luat cea mai mare șpagă din politica românească. Sunt pregătit pentru orice, stați liniștită. Dar nu fug din România, stați că ne mai vedem. Procurorii susțin că ar fi primit 20% din prețul afacerilor încheiate discreționar de primăria pe care o conduce, dar și că s-a ocupat cu spălarea de bani. Era anul 2015, iar Marian Vanghelie era arestat preventiv și apoi trimis în judecată de procurorii DNA pentru 9 infracțiuni de luare de mită în valoare de 30 de milioane de euro. Primarul sectorului 5 era acuzat că lua un comision de 20% din valoarea contractelor atribuite unor firme apropiate și că spăla banii, cumpărând proprietăți pe numele unor interpuși. La dosar au existat inclusiv înregistrări ambientale care arată că Vanghelie încerca să-și acopere faptele. Ce vă spălă? De ce? Nu m-a chemat ăștia la DNA. Cu casele alea. Stai liniștită, nu fi speriată, stai că nu ai nicio problemă, ce ai? Te-au luat de acasă? Da. Și te-au luat acolo direct? Da. Și ți-au făcut ceva, ți-au zis ceva, ce? Da, întrebăm care sunt. Stai, și cum ai tremurat așa și ai făcut? M-am speriat, dai seama cum am speriat. Nu știu ce. M-am speriat, sunt o grămadă de bani, m-am speriat. Ai încredere în mine că sunt deștept și nu sunt prost. Eu n-aș știu cât ești așa spericioasă. Sumele nu sunt industriale, înțelegi? Mi-au niște bani. Și să vorbim un pic, că acum vine și avocatul, vedem cum facem. Vedem unde mergem să discutăm, ca să nu să te pregătesc un pic, să vorbim și cu avocatul. Înțelegi? Da. Deci nu trebuie să discutăm, dacă discutăm de la ureche așa, spunem adevărul, că mă poți ajuta. E păcat de Dumnezeu, așa pentru că te sperii, că nu te ajut nici pe tine, nici pe mine, înțelegi? Așa tare te cu rămâi cu casele de 100 milion de euro, n-are rost. Pe mine mă interesează că să spui că le-ai cumpărat atât. Eu două avocați, să nu mă alegi că ți le-am dat eu, că l-am pus eu, atât. Au fost trimiși în judecată 5 inculpați, iar 2 dintre ei au mers pe procedură simplificată. Și nu doar că au recunoscut, ci au și dat declarații foarte cuprinzătoare cu privire la felul în care s-a derulat activitatea infracțională, persoanele implicate, cum se dădeau banii, cum se calcula mita. Totul foarte, foarte bine documentat. Controversatul Marian Vanghelie a fost condamnat la 11 ani și 8 luni de închisoare. Decizia de astăzi a Tribunalului București nu este definitivă. Vanghelie a atacat condamnarea, iar dosarul a ajuns la Curtea de Apel București, unde urma să se pronunțe o hotărâre definitivă. Vanghelie, ce faceți? Ați venit la școală, la apel? Am constatat că au fost anumite cazuri când pentru omor s-a luat 8 ani și eu sunt condamnat 11 ani și 8 luni de zile. De aceea cred că numai Dumnezeu mai poate să reglementeze, lucrând prin oameni și ajutând-o pe doamna președintă să înțeleagă martorii exact ce spun. În tot periplul său pe culoarele justiției din România, fostul primar PSD a părut mereu convins că va găsi o cale să scape de problemele cu legea. E una de o grămadă de relație. Eu pot să chem în seara asta, chem și top clinici din justiție. Și vorbesc, fac toate lucrurile pentru ce facem pasul. Procesul de la Curtea de Apel începe în noiembrie 2021 și ajunge la un complet repartizat aleatoriu, format din judecătoarele Carmen Gohoreanu și Valerica Voica. La primul termen, Marian Vanghelie cere o amânare,
motivând că n-a avut timp să-și angajeze un avocat. Instanța este de acord cu amânarea și dispune următorul termen abia peste 6 săptămâni. Deși are în față un inculpat condamnat în primă instanță la 11 ani și 8 luni cu executare, justiția română nu pare că se grăbește deloc să-i stabilească o sentință definitivă. De la decizia de condamnare emisă în mai 2021, dosarul a ajuns în august la Curtea de Apel. Primul termen a fost stabilit abia în noiembrie, când s-a dispus pentru un motiv cel puțin discutabil o amânare până în ianuarie. Vorbim așadar de 8 luni în care nu s-a înaintat cu nimic. Nici la termenul din ianuarie 2022 nu se înaintează, pentru că judecătoarea Valerica Voica iese din complet ca urmare a promovării la Înalta Curte. În februarie intră în complet judecătorul Cătălin Toma Răileanu. După alte amânări din motive medicale invocate de inculpați, se începe administrarea probelor și audierea martorilor. Procesul nu apucă însă să prindă prea mult elan, pentru că în toamna lui 2022, judecătoarea Carmen Gohoreanu este detașată la Institutul Național al Magistraturii și completul rămâne din nou în aer. În noiembrie 2022, completul se întregește prin intrarea judecătoarei Andreea Ionescu, însă câteva luni mai târziu rămâne din nou descoperit după ce Ionescu pleacă la o altă secție din Curtea de Apel. Abia în aprilie 2023, completul este din nou întreg prin intrarea judecătoarei Anastasia Gargale. Avocații lui Marian Vanghelie și ai celorlalți inculpați din dosar se folosesc însă de aceste schimbări repetate în completul de judecată și solicită readministrarea probelor și reaudierea martorilor. Din încheierile de ședință consultate de Recorder se poate vedea cum procurorul DNA, care susținea dosarul în instanță, este exasperat de felul în care decurge judecata. Acesta arată că în situația în care s-ar proceda la reaudierea martorilor ori de câte ori se schimbă un membru al completului, ar fi un perpetu la infinit și s-ar atinge termenul de prescripție. Instanța admite însă cererea avocaților de readministrare a probelor și reaudierea martorilor, întrucât principiile stabilite de CEDO spun că, pentru a putea pronunța o sentință în cunoștință de cauză, un judecător trebuie să audieze personal martorii și să administreze nemijlocit probele din dosar. Prin schimbarea completului, trebuie să spunem că trebuie reluată cercetarea de la zero. Așa impun normele de procedură. În dosarul Vanghelie, acest lucru a fost speculat din plin de avocații inculpaților, pentru că au fost neobișnuit de multe schimbări în componența completului de judecată. Exact în momentul în care un judecător era gata să încheie cercetarea judecătorească, atunci se întâmpla ceva. Era promovat, era delegat, transferat. Diverse formule administrative prin care cercetarea judecătorească a fost amânată într-un mod nepermis. Suntem în mai 2023, la 2 ani de când Marian Vanghelie fusese condamnat în primă instanță și după ce componența completului de judecată a fost schimbată de 4 ori, procesul de la Curtea de Apel București este fix în același punct din care a plecat. Noul complet trebuie să reia totul de la zero, iar până la prescrierea infracțiunii de luare de mită, principala acuzație din dosar, mai este doar un an. Cei 2 judecători nou intrați în complet lucrează contratimp și încep să reaudieze martorii, avansând destul de repede și stabilind termene chiar și în timpul vacanței judecătorești. Pare să fie timp suficient pentru a se ajunge la o sentință înainte de prescriere. Însă după aproximativ 6 luni, acest complet este și el pulverizat. Judecătorul Cătălin Toma Răileanu este detașat la Serviciul de Statistică al Consiliului Superior al Magistraturii, fără să fie clar de ce era nevoie de el într-un asemenea post, iar judecătoarei Anastasia Gargale nu îi se mai prelungește delegarea la Curtea de Apel, unde își manifestase dorința de a rămâne. Această decizie a conducerii instanței nu a fost explicată sau argumentată în vreun fel, deși a afectat în mod grav parcursul unui dosar aflat în pericol de prescriere. În noiembrie 2023 este desemnat un nou complet, format din judecătoarele Virginia Bărăscu și Violeta Georgescu Așemimri. Intervine iarăși principiul nemijlocirii, așa că noul complet trebuie să reia procedurile. Probele sunt readministrate, martorii din dosar sunt încă o dată audiați. Toate acestea durează, așa că se ajunge în iulie 2024, data la care toate infracțiunile din dosar sunt deja prescrise. Procesul continuă doar pentru a stabili dacă inculpații trebuie să restituie statului sumele provenite din infracțiuni.
Pe 19 martie 2025 vine și sentința definitivă. Fostul primar al sectorului 5, Marian Vanghelie, scapă definitiv de închisoare după 10 ani de procese și peste 150 de amânări într-unul dintre cele mai mari scandaluri de corupție. Istoricul acestui dosar arată că marele scandal de corupție s-a transformat peste ani într-un mare eșec judiciar. În 2015, Marian Vanghelie și alți oameni din anturajul său sunt trimiși în judecată de DNA într-un dosar cu probe foarte solide, în care o parte din inculpați își recunosc vina în fața instanței. În 2021, Tribunalul București îl condamnă pe Marian Vanghelie la 11 ani și 8 luni de închisoare cu executare, găsindu-l vinovat pentru abuz în serviciu, spălare de bani și luare de mită. Aceeași decizie impune restituirea a 15 milioane de euro și confiscarea unor proprietăți în valoare de alte 10 de milioane de euro. În 2025, Curtea de Apel București infirmă decizia luată în primă instanță și îl achită pentru spălare de bani și abuz în serviciu, ștergând obligația de a restitui cea mai mare parte din bani. Îl găsește vinovat doar pentru luare de mită în valoare de 3 milioane de euro, dar constată prescrierea faptei. Această epopee judiciară s-a sfârșit astfel, într-un mod mai mult decât convenabil pentru fostul primar PSD. Și pe perioade de război, și cu DNA, și fără DNA, mă descurc, nu asta este problema. Sunt sigur pe mine. Am putere și discernământul necesar să știu ceea ce trebuie să fac, cum trebuie să fac. Și am și curaj destul de mare. Și sunt sigur că eu am încredere că, până la urmă, lucrurile se vor schimba în această țară. Se schimbă lucrurile. E frustrant să vezi că un astfel de dosar, cu probe atât de solide, ajunge la prescriere și inculpații nu mai sunt pedepsiți. Și nu este singurul dosar cu această soartă, cu acest mod de operare, în care se fac schimbări repetate în completurile de judecată, cu scopul de a submina cercetarea judecătorească. În ultimii ani a devenit o practică foarte întâlnită, în special la Curtea de Apel București. În teorie, justiția românească are mecanisme foarte solide care ar trebui să blocheze posibilitatea de a influența judecarea unui dosar. Unul dintre aceste mecanisme este principiul repartizării aleatorii. E un garant al caracterului echitabil al procesului. El a intervenit în România, în sistemul de justiție din România, în momentul în care s-a pus problema aderării României la Uniunea Europeană. Până la acel moment îmi povestesc colegi cu vechime în sistem, fiecare dosar, cerere, acțiune introdusă la o instanță, că e penală, că e civilă, ajungea la președintele instanței, care el decidea care dintre judecătorii instanței va soluționa acea cauză. Standardele impuse de Uniunea Europeană au stabilit ca totuși să existe un element aleatoriu, să nu mai existe în voința președintelui de instanță care dintre judecători va judeca, și atunci s-a creat un sistem electronic, sistemul ECRIS, care în funcție de anumiți parametri stabilește în mod teoretic, total aleatoriu, completul de judecată care va soluționa acel dosar, și asta ar fi o garanție că voința conducerii instanței nu poate interfera cu judecătorul care va soluționa cauza. El e stabilit de un sistem total întâmplător, deci nu hotărâm noi ce judecător, ce cauză judecă. Însă, ca de obicei, când intrăm în detalii, se modifică un pic realitatea. Sistemul ECRIS repartizează dosarul unui complet. Regulamentul de ordine interioară prevede că membrii completului de judecată pot fi schimbați. Apare o situație pur obiectivă. Pensionare, demisie, tot felul de altfel situații în care, într-adevăr, un judecător nu mai funcționează. Problema este când aceste înlocuiri ale membrilor titulari de completuri se realizează fără o justificare obiectivă, logică, de bun simț. În ultimii ani a apărut un adevărat fenomen al schimbării judecătorilor din completuri prin delegări și detașări, adică mutări temporare care au la bază decizii subiective ale conducerii instanțelor sau ale secției de judecători ACSM. Deci judecătorul poate fi mutat sau îi se poate înceta delegarea sau detașarea oricând prin decizia conducerii administrative, respectiv președintele curții sau hotărârea Consiliului Superior al Magistraturii. Însă, în ultima vreme, au apărut situații în care aceste delegări au fost încetate subit, fără explicație,
Și acum îmi vine în minte doamna Anastasia Gargale, care a fost delegată de la Tribunalul București timp de 6 luni la Curtea de Apel București, iar apoi, după 6 luni, nu i-a mai fost prelungită delegarea fără nicio explicație concretă. Pot să vă spun că în atâtea și atâtea dosare cu miză în care s-au pronunțat soluții de achitare sau de încetare a procesului penal, au fost numeroase permutări de judecători. Detașați, delegați, mutați, încât nouă ne-a fost clar că toate astea nu pot să fie niște simple coincidențe. Această fluctuație a judecătorilor, încurajată și poate chiar stimulată de către conducerea instanței, a avut de multe ori ca efect prelungirea nejustificată a unor procese, ducând în final la prescrierea faptelor. Și sunt situații concrete în care judecătorii au fost schimbați mult de prea multe ori ca să poată fi justificat în mod rațional. Percepția mea este că s-a urmărit totuși oarecum o reluare a acestor cercetări judecătorești și amploarea acestor schimbări vine în contradicție cu, părerea mea, obligația conducerii instanțelor să asigure continuitatea în judecarea acelor cauze. Este un fapt de netăgăduit, că dacă schimbi judecătorul în mod frecvent și cercetarea judecătorească se reia de fiecare dată, prelungești și ajungi în situația în care să constați că termenul de prescripție s-a împlinit. Judecătorul Laurențiu Beșu a fost el însuși prins în morișca permutărilor care pot fi suspectate că au avut ca scop influențarea unor dosare. În aprilie 2022, i s-a propus să fie mutat prin delegare de la Tribunalul Giurgiu la Curtea de Apel București. A fost abordat de președinta Tribunalului Giurgiu, care mi-a propus să merg la Curtea de Apel București, că s-a sunat de la curte și acum este momentul să iau o decizie, să mă gândesc și să-i dau răspunsul în aceea zi. M-am gândit în ziua respectivă și am luat decizia că da, cred că e o decizie bună, trebuie să schimb ceva, să promovez. Știți, intervine și acea stagnare în profesie, te gândești să evoluezi. Judecătorii de la Curtea de Apel București și secția 2 erau oarecum nedumeriți de sosirea mea acolo. Ulterior au apărut discuții cu colegii de la curte care mi-au spus că vezi că tu aveai un dosar acolo și din ce știm noi se cam practică ca în dosarele delicate, să le spun, nu știu de ce ar fi delicate, toate dosarele sunt la fel, să se mai producă schimbări ale componenței completului. Și atunci, într-adevăr, mi-am dat seama că aveam pe rol la Tribunalul Giurgiu dosarul domnului dr. Beuran, care era spre sfârșit. Asupra chirurgului Mircea Beuran planează suspiciunea de luare de mită. Anchetatorii susțin că în decembrie 2018 a primit 10.000 de euro de la un medic din București. Pentru această sumă ar fi trebuit să propună în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Carol Davila scoaterea la concurs a unui post de asistent universitar pe o perioadă determinată, dar și să asigure câștigarea concursului de către doctorul care i-a dat suma respectivă. Avem, doamnelor și domnilor, motivarea deciziei prin care judecătorii l-au trimis în arest la domiciliu pe medicul Mircea Beuran, potrivit documentului întocmit de magistrații de la Tribunalul București. La dosar ar exista o înregistrare în care medicul ar recunoaște că ar fi primit bani. Din stenograma acestei înregistrări rezultă cât se poate de clar că Beuran a încasat o mită de 10.000 de euro pe care ulterior a fost de acord să o returneze pentru că nu și-a putut onora promisiunea. În ciuda acestor dovezi solide, dosarul a curs în favoarea inculpatului. Înregistrat inițial pe rolul Tribunalului București, a fost strămutat sub pretextul că mediatizarea excesivă afectează judecarea cazului. A ajuns la Tribunalul Giurgiu, unde judecătorul Laurențiu Beșu a fost scos din complet printr-o delegare chiar înainte de a pronunța o soluție. Nu mi-am pus problema că există o legătură între presupusa promovare și un anumit dosar din complet. Sunt unii colegi care sunt mai vechi acolo, m-au asigurat că fiți sigur că există o legătură. Dosarul a fost soluționat de un alt coleg, a pronunțat o anumită soluție de achitare. Nu comentăm soluțiile colegilor. Și s-a formulat carea de atac, apel la Curtea de Apel, soluția a rămas aceasta de achitare. Medicul Mircea Beuran a fost achitat definitiv de Curtea de Apel București în dosarul DNA care îl viza. Procurorii anticorupție l-au acuzat că a primit mită în valoare de 10.000 de euro, însă magistrații au decis că fapta nu există. După ce a fost scos din dosarul Beuran și mutat la Curtea de Apel București, judecătorul Laurențiu Beșu se aștepta ca delegarea să fie urmată de transfer, ceea ce ar fi asigurat un post stabil.
totul ok până în momentul în care cele 6 luni, atât durează o delegare, maxim 6 luni, după 6 luni au început discuții că nu se știe dacă se va da o prelungire a acelei delegări. În mintea mea, fiindcă odată delegat, vor fi parcurs pașii firești spre transfer, promovare. Ori o delegare presupune o instabilitate profesională și în plan personal te afectează pentru că nu poți să știi unde vei lucra, când vei lucra, cu ce volum. Plus vezi și în cele discuții că nu se știe dacă vei mai rămâne aici, nu știu, vom vedea. Conducerea instanței a preferat să-l țină pe judecător în această situație incertă, prelungindu-i delegarea din 6 în 6 luni. În primăvara acestui an, Laurențiu Beșu a ajuns să judece o contestație care viza dosarul baronului PSD Nicolae Bădălău. Acest dosar a stat timp de 2 ani pe rolul Tribunalului Giurgiu, cea mai mare parte în camera preliminară, adică prima fază a judecării unui dosar penal. Apoi, avocații lui Bădălău au invocat faptul că Tribunalul Giurgiu n-ar fi competent să judece acest dosar, iar contestația urma să fie tranșată de Curtea de Apel București. A ajuns la completul format din Florina Arizescu și Laurențiu Beșu, iar cei 2 judecători au avut păreri divergente. Beșu a spus că dosarul poate continua acolo unde a fost început, în timp ce Rizescu le-a dat dreptate avocaților inculpatului, considerând că Tribunalul Giurgiu nu este competent și procesul trebuie reluat de la zero. În acest punct, conducerea Curții de Apel București a luat o decizie intempestivă. Șeful de secție mi-a comunicat că s-a decis că delegarea mea la Curtea de Apel București nu va fi prelungită. În condițiile în care aveam soluții de pronunțat ulterior datei de 3 mai, când mi-ar fi încetat delegarea. Și a intervenit total intempestiv, netransparent. Nu mi s-au comunicat motivele pentru care nu s-a dispus prelungirea delegării. Și acum, nu știu, fiecare în cumintea lui să judece dacă au o legătură cele 2 evenimente. Evident, după încetarea delegării, nu a mai funcționat ca judecător la Curtea de Apel București și un alt judecător, care era de permanență în ziua în care trebuia să se soluționeze divergența, a intrat în complet, care a avut aceeași opinie, divergența a dispărut și cauza a fost soluționată, cum se poate constata pe portalul instanțelor de judecată, s-a adoptat o anumită soluție, care conduce la reluarea camerei preliminare. Urmează ca un singur judecător să judece camera preliminară la Curtea de Apel București, să reia toată procedura. Primul efect este că se prelungește durata de soluționare. Prelungind durata de soluționare, te apropii mai mult de termenul de prescripție, în mod evident. Faptul că aceste interferențe nu reprezintă cazuri izolate, ci sunt mai degrabă partea unui fenomen, este confirmat și de mărturiile unor magistrați care au avut funcții importante în sistemul judiciar. Încă din momentul în care eram în funcție, au fost procurori de ședință care mi-au dus la cunoștință că în anumite dosare importante s-au schimbat, de exemplu, judecătorii fără să aibă vreo explicație. Pur și simplu, la un termen de judecată, au intrat procurorii noștri și s-au trezit cu un alt complet de judecată. De exemplu, după ce în primă instanță un primar dintr-un oraș din sud și cu oameni de afaceri au fost condamnați la ani mulți de pușcărie, 7-8 ani de închisoare cu executare, dosarul a ajuns la Curtea de Apel București și un complet a administrat probele care mai erau necesare pentru a ajunge la o concluzie, achitare sau condamnare. Cert e că în momentul în care procurorul de ședință a intrat în instanță, când era aproape finalizată cercetarea judecătorească în apel, s-a trezit cu un alt complet în instanță. Atunci noi am cerut în mod oficial de conducerii Curții de Apel București să ne explice cum s-a întâmplat să fie schimbat completul în condițiile în care judecătorii care au fost trași la sorți pentru a soluționa acest dosar nu erau plecați din instanță, nu erau bolnavi, nu era un concediu ca să fie acte urgente de soluționat. Am cerut hotărârea Curții de Apel să vedem ce motive au. Au refuzat să ne pună inițial la dispoziție și atunci am apelat la o altă cale legală. Pur și simplu am recuzat noul complet pentru că dacă lăsam această stare de fapt, era pericol ca faptele să se prescrie. Prin schimbarea completului în apel, se relua toată judecata din apel. Cererea DNA a fost admisă, așa că judecătorii inițiali au revenit în complet. Ce s-a întâmplat ulterior întărește ideea că cineva părea să-și dorească tergiversarea dosarului cu orice preț.
lucrurile nu s-au terminat aici, pentru că, imediat, înainte de a pronunța soluția în dosarul respectiv, unul dintre judecătorii din completul inițial, înainte de a pronunța hotărârea, a fost detașat la Consiliul Superior al Magistraturii. În fața acestei decizii neașteptate, DNA a trimis către secția de judecători din Consiliul Superior al Magistraturii o adresă oficială prin care a cerut ca judecătorul respectiv să nu fie detașat pentru a-și putea duce la final dosarele aflate în prag de prescripție. Același lucru a fost cerut și de unul dintre membrii CSM de la acel moment, judecătoarea Andreea Chiș. Chiar am formulat o cerere de revocare a detașării și a retrimiterii în completul de judecată. A formulat și DNA aceeași solicitare, confirmându-mi dubiile pe care le aveam cu privire la detașarea unui penalist, că într-adevăr avea dosare pe rol, că doar toți penaliștii au dosare pe rol. Eu ce întrebam era, are dosare în prag de prescripție, că asta ne interesa în special, dosare care să se reia și să nu mai poată să ajungă la o soluție pe fond. Iarăși, aceste solicitări a mea și a DNA-ului n-au fost puse niciodată pe ordinea de zi a secției de judecători. Cert e că în acest dosar s-a numit un alt complet de judecată, au dus judecata la bun sfârșit și s-a constatat că o mare parte din fapte pentru câțiva dintre inculpați s-au prescris. Pentru ei s-a prescris răspunderea penală și s-a încetat procesul penal. Modul în care secția de judecători din Consiliul Superior al Magistraturii a influențat parcursul acestui dosar ridică un mare semn de întrebare asupra motivelor pentru care această instituție decide detașarea unor judecători. Mai ales atunci când CSM solicită să-i fie detașat un judecător anume și nu explică de ce l-a ales tocmai pe respectivul magistrat. Acest lucru s-a întâmplat și în cazul judecătorului din dosarul Vișoiu-Pendiuc. Nu știm de ce acest judecător penalist era necesar în acel moment pentru Consiliu. N-a existat nicio transparență. Adică dacă mă întrebați ca membru, nu știu ce a stat la baza detașării unui anume judecător pe o anumită poziție. Iar atunci când era vorba de judecători penaliști, și mai cu seamă judecători penaliști de la instanțe care aveau dosare importante de corupție pe rol, cum ar fi Curtea de Apel București, totdeauna am întrebat, dar acești judecători nu au dosare pe rol, dosare în prag de prescriere a răspunderii penale. Nu s-a făcut niciodată o astfel de verificare și tot mai mult și mai mult, așa cum și presa a reflectat în mod corect, asistăm la soluții de prescripție. Prescripția faptelor induce o stare de neîncredere pentru că după ani întregi de anchete nu există vinovați. Noi, ca judecători, simțim că am devenit simpli pioni pe tabla de șah a conducerii instanței și a CSM-ului. Putem fi oricând scoși dintr-un complet de judecată și asta înseamnă că cercetarea judecătorească se reia de la început, martorii sunt audiați de 5-6 ori, dosarele se prescriu. Și în final, justiția își pierde credibilitatea și consecințele le suportăm cu toții. Trăim, practic, într-o societate în care faptele de mare corupție sunt șterse cu buretele. O societate cu valori democratice nu poate supraviețui fără o justiție independentă, pentru că justiția este una dintre cele 3 componente esențiale ale unui stat democratic. Puterea legislativă, puterea executivă și puterea judecătorească trebuie să fie într-un permanent echilibru, iar echilibrul nu poate exista fără ca aceste 3 puteri să fie separate și independente. Sistemul judiciar nu funcționează în neant, el funcționează într-o relație cu celelalte puteri ale statului, cu Parlamentul și cu executivul, cu guvernul, însă în momentul în care el a devenit atât de independent încât a putut să cerceteze și să trimită în judecată înalți oficiali. Nu avem un prim-ministru, avem parlamentari, avem miniștri. În acel moment celelalte 2 puteri s-au simțit amenințate și cred că acest echilibru, care oricum era fragil, s-a rupt. Și s-a rupt, cred, în 2017 și de acolo încoace tot se rupe. Cum s-a rupt totuși acest echilibru, de vreme ce în ultimii ani politicul a părut să nu intervină în mod brutal în sistemul de justiție? Răspunsul nu poate fi rezumat într-o singură frază, dar trebuie să pornească de la o nuanță importantă. Nu doar politicul s-a simțit amenințat și și-a dorit să controleze justiția, ci și o parte a magistraților din sistem.
Există, din păcate, judecători și procurori care sunt un fel de cal troian. Adică ei, cunoscând toate amănuntele, pot să facă mult mai mult rău decât ar putea să facă un politician din exterior. De ce? Pentru că tot noi știm cel mai bine ce ne poate vulnerabiliza sau ce ne poate întări. Pentru cei care înțeleg în detaliu funcționarea sistemului de justiție, este indubitabil că un rol cheie, cel care poate întări sau vulnerabiliza întregul sistem, îl are Consiliul Superior al Magistraturii. CSM este, practic, instituția care guvernează întregul sistem de justiție. Un for administrativ gândit să fie complet independent și să se supună numai în fața legii. Consiliul este format din 2 secții: secția de judecători, compusă din 9 membri, și secția de procurori, compusă din 5 membri. Fiecare dintre cele 2 secții are multiple atribuții asupra categoriei de magistrați pe care o reprezintă. Dispun promovări, numiri, delegări și detașări și decid sancțiuni disciplinare care pot merge până la excluderea din magistratură. Membrii CSM sunt aleși prin vot de către toți magistrații din țară și au un mandat de 6 ani. Dintre ei se alege în fiecare an prin rotație un președinte și un vicepreședinte. Președintele este întotdeauna ales dintre judecători, iar vicepreședintele dintre procurori. O regulă care arată și raportul de putere dintre cele 2 secții. Secția de judecători are atribuții mai largi și este și cea care a stârnit cele mai multe controverse în ultimii ani. Aparent, cel puțin, avem un sistem aproape perfect care se autoguvernează. Acest lucru înseamnă că judecători și procurori aleși de colegii lor decid cariera tuturor celorlalți colegi, inclusiv tragerea lor la răspundere disciplinară dacă nu își respectă obligațiile care țin de statutul de magistrat. În teorie sună foarte bine. Noi, toți judecătorii din țară, îi alegem pe cei care ne reprezintă în CSM. Numai că aceste alegeri, la fel ca cele politice, pot fi influențate. Și e cunoscut în interiorul instanței faptul că înainte de alegeri au fost chemați unii judecători pentru a li se sugera cum e mai bine să voteze. Și li s-au oferit avantaje, li s-au promis recompense. S-a creat un sistem piramidal. În realitate, în vârful acestei piramide este această mână de judecători, din care și eu am făcut parte în mandatul precedent al Consiliului și care, prin felul în care recrutează în sistem și promovează în sistem judecători, în funcții de execuție, adică cei care soluționează în concret dosare, și în funcții de conducere, președinți de instanțe, poate de fapt să controleze întregul sistem judiciar. Această slăbiciune, în care puterea imensă a Consiliului Superior al Magistraturii poate fi acaparată de o mână de magistrați, a devenit vizibilă în mandatul 2017-2023. În acea perioadă, secția de judecători a CSM a părut să se împartă în 2 tabere, mai multe decizii controversate fiind adoptate cu aceeași majoritate de 5-4. S-a creat astfel un nucleu antireformist care părea să dețină controlul Consiliului și în fruntea căruia s-a erijat ca lider judecătoarea Lia Savonea. Continuăm aceleași obiective începute încă din anul 2017, să asigurăm independența justiției, să asigurăm o justiție mai funcțională, să rezolvăm chestiunile restante din justiție. Sunt anumite speculații că ați fi apropiată de PSD. Vă rog, chiar nu e cazul. Suspiciunile privind o apropiere de anumite partide politice n-au apărut din senin. În perioada 2017-2019, Lia Savonea a susținut modificările în domeniul justiției promovate de PSD-ul lui Liviu Dragnea prin miniștrii Florin Iordache și Tudorel Toader și considerate nocive de o largă parte a magistraților. Savonea a susținut public și înființarea secției speciale de investigare a infracțiunilor din justiție, creată la inițiativa PSD și contestată de asociațiile de magistrați și de organismele europene. Tot Savonea a susținut, din poziția de președinte al CSM, instalarea la conducerea acestei secții speciale a procuroarei Adina Florea, fiica unui consilier județean PSD. Însă biografia controversată a Liei Savonea, care a refuzat să ne acorde un interviu pentru acest material, are o istorie mult mai lungă. Această etichetă de judecător controversat este nefondată, este regretabilă și mi-ar plăcea să putem să discutăm într-o zi de unde este eticheta și de ce mi-ați spus-o.
În perioada anilor 2010, asupra Liei Savona au planat suspiciuni privind legături cu rețeaua coordonată de fostul parlamentar PSD, Cătălin Voicu. În 2013, Voicu a fost condamnat la 7 ani de închisoare pentru trafic de influență, ca urmare a intervențiilor pe care le făcea la diversi magistrați în favoarea unor oameni de afaceri importanți. Dosarul consultat de Recorder la arhiva Înaltei Curți arată că Voicu avea o întreagă rețea în magistratură, iar printre cei audiați de procurorii DNA în cazul său s-au regăsit și judecătoarea Lia Savona, în acel moment aflată în fruntea Curții de Apel București, și soțul acesteia, avocatul Mihai Savona. În documentele din dosar, procurorul de caz a notat la motivul audierii relațiile cu Cătălin Voicu și eventualele intervenții făcute de acesta la judecătorul Lia Savona sau prin intermediul acesteia la alți judecători de la Curtea de Apel București. Avocatul Mihai Savona a recunoscut în fața procurorilor că se cunoștea cu Cătălin Voicu și că aveau întâlniri frecvente, dar a negat că Voicu ar fi încercat să o influențeze prin el pe Lia Savona sau pe alți judecători. Lia Savona a declarat că soțul ei i-a povestit despre relația cu Cătălin Voicu, dar nu i-a solicitat niciodată să intervină în vreo cauză penală. Tot din documentele aflate la dosar, reiese că procurorii aveau date despre un posibil sprijin pe care Lia Savona i le-ar fi cerut PSD-istului Cătălin Voicu pentru a promova la Înalta Curte. Procurorii l-au întrebat pe Mihai Savona dacă a discutat cu Voicu despre dorința soției sale de a ajunge la Curtea Supremă. Mihai Savona nu a negat, ci a declarat că nu-și mai aduce aminte. În 2011, la scurt timp după ce fusese audiată în dosarul Voicu, Lia Savona a candidat pentru un post de judecător la Înalta Curte, dar a fost respinsă de CSM pe motiv că răspunsurile ei la întrebările legate de integritate au fost neconvingătoare sau neconforme. Savona a rămas la Curtea de Apel București, iar în 2017 a devenit ea însăși membră în CSM-ul care o respinsese. Nu a fost nici aici scutită de controverse. După ce a susținut fățiș reformele din justiție ale coaliției conduse de Liviu Dragnea, adunările generale a 2 curți de apel din țară au acuzat-o că vrea să subordoneze justiția factorului politic și au cerut revocarea ei din CSM. Știre de ultimă oră la Digi24, inițierea procedurii de revocare a președintelui Consiliului Superior al Magistraturii, Lia Savona, judecător. Procedura a fost declanșată de Curtea de Apel Brașov la capătul unei ședințe a Adunării Generale a Judecătorilor, în condițiile în care consideră că Lia Savona, prin acțiunile ei, nu garantează independența justiției. Această cerere de revocare nu a adunat însă susținerea a minimum 2/3 din curțile de apel din țară și Lia Savona a rămas în CSM. Liviu Dragnea a dispărut de pe scena politică, dar tema reformării justiției a rămas pe agenda politicienilor. La sfârșitul anului 2021 a venit la putere coaliția PSD-PNL-UDMR, girată de președintele Iohannis. Românilor li s-a promis stabilitate și au primit stabilitate. Pe lângă celebra stabilitate, coaliția s-a angajat să modifice legile justiției, astfel încât să consolideze independența magistraților. Pe agenda ședinței de astăzi a Guvernului se află dezbaterea și aprobarea pachetului de legi ale justiției. Ne-am dorit ca în acest demers să urmărim câteva principii fundamentale, și anume, în primul rând, independența justiției, independența judecătorilor și a procurorilor. Odată puse în dezbatere, aceste proiecte de lege, care trâmbițau asigurarea independenței justiției, au atras însă critici dure, atât din partea opoziției politice. Cred că un titlu mai potrivit pentru această lege ar fi fost legea privind oligarhia judiciară, cât și din partea asociațiilor de magistrați. 3 asociații ale magistraților susțin că proiectele de lege ale justiției trimise la CSM sunt diferite față de cele prezentate Comisiei Europene în iunie. În plus, variantele de lege ar conține dispoziții retrograde și ar bloca orice fel de reformă. Majoritatea din CSM, aflată sub influența Liei Savona, a jucat însă de partea politicului și a avizat pozitiv modificările legislative. Acum, CSM-ul a fost adesea
la antipod față de pozițiile exprimate de asociațiile profesionale, care poziții erau susținute de sute și mii de magistrați. Deci am avut reprezentanții CSM pe de o parte, da? O mână de oameni, și în partea cealaltă poziții exprimate de sute și de mii de magistrați. Până la urmă a câștigat puterea, nu? Adică a câștigat poziția CSM și mi-aduc aminte că ministrul Predoiu a avut mai multe luări de poziție în care a explicat că tot ce face cu acordul CSM. Acum, eu nu cred că o politică publică trebuie făcută pentru a fi fericit CSM-ul. Sistemul nu este doar oamenii ăștia din CSM. Sistemul este compus mai ales și primordial din judecătorii și procurorii care au semnat acele scrisori de protest. Li s-a închis gura, s-a venit cu argumentul reprezentativității, da? Oamenii din CSM sunt aleși de sistem. Dar asta nu înseamnă că delegăm cu totul democrația și decizia către CSM. Da? Oamenii s-au exprimat, dar ce-a primat ceea ce au decis o mână de oameni din CSM de conivență cu ministrul Justiției de la acel moment. Vă rog să vă pregătiți cartelele de vot. Urmează vot pe legi organice, adoptări. Proiectul de lege privind organizarea judiciară, PLX 441/2022, lege organică, procedură de urgență. Vot, vă rog. 179 pentru, 76 contra, 4 abțineri, adoptat. Vă mulțumesc, declar ședința închisă. Membrii Biroului Permanent. Legile justiției din 2022 au fost elaborate cu concursul CSM-ului, și care nu s-a limitat doar la emiterea unui aviz, ci a contribuit la redactarea textelor de lege. Iar aceste legi au creat cadrul perfect pentru a distruge independența justiției. Am vorbit de cal troian pentru că cei din sistem știu cel mai bine de ce pârghii au nevoie ca sistemul să fie controlat. Și acum în lege există aceste pârghii și ele pot fi folosite. Și aceste pârghii, poate un politician nu le-ar fi observat dacă nu i le-ar fi spus cineva din sistem. Noile legi le-au dat puteri mai mari președinților de instanțe, au eliminat o parte din concursurile de promovare, au sporit puterea secției de judecători din CSM și au întărit practic organizarea piramidală a sistemului judiciar, făcându-l mai ușor de controlat. Avem în vârf acest Consiliu Superior al Magistraturii, care, de fapt, răspunde de toate promovările din sistem. Președintele este singurul care dă concurs organizat de CSM, cu comisie numită de CSM, după care președintele propune Consiliului Vicepreședintele, președinții de secții care fac parte din colegiul de conducere. După aceea, repartizarea judecătorilor pe secții și pe completuri se face de președinte în colaborare cu colegiul de conducere. Deci, iată, apropo de structură piramidală, posibilități pârghii de posibil control, inclusiv pe cum repartizezi judecătorii pe secții și pe completuri de judecată. S-a concentrat foarte mult din puterea de decizie administrativă, în special la conducerea instanțelor. Și atunci această concentrare de putere care a atribuit și președintelui atribuția de a emite tot felul de decizii ce vizează judecătorii, înlocuirea lor din completuri, schimbarea planificărilor, a permanenților, la propunerea șefilor de secții, a generat o putere, o influență foarte puternică a conducerii instanței asupra judecătorilor. Și vedeți, deși în teorie judecătorii independenți, inamovibili, totuși apar chestiuni concrete care face ca judecătorul oarecum să fie dependent de conducerea instanței. Până la momentul adoptării acestei legi, în sistemul judiciar, cu problemele pe care le avea și la acel moment, exista oarește democrație. În prezent, șefii de instanță sunt mici Dumnezei pe pământ. Au pârghii prin care mențin controlul și decid tot ce mișcă într-o instanță. De exemplu, printr-o simplă decizie a președintelui instanței, un judecător poate fi mutat de la o secție la alta sau îi se poate desface completul fără a-i se prezenta motivele. Mi-amintesc că un coleg i-a fost luat completul, ca să spun așa, pe motiv că va fi degrevat. Și a fost dat completul respectiv, a fost repartizat un alt judecător care să prezideze acel complet, în condițiile în care acel judecător nu ceruse degrevare și impresia este de un motiv absolut artificial folosit pentru înlocuirea acelui judecător. Eu cel puțin nu găsesc un motiv rațional în condițiile în care el nu a cerut degrevarea. Este vorba de cazul judecătorului Cătălin Pavel, care judeca dosarul controversatului om de afaceri Cristian Burci. Acesta a fost trimis în judecată de DICOT pentru constituirea unui grup infracțional organizat,
de lapidare și spălare de bani în dosarul privind devalizarea Romvag, fosta fabrică de vagoane a statului român. Prejudiciul a fost estimat de procurori la 30 de milioane de euro. Excepțional. Lucrăm să demonstrăm că totul e corect. Judecarea acestui dosar a început în septembrie 2023 la Curtea de Apel București și a înaintat fără probleme până în primăvara lui 2025, când era foarte aproape de o sentință. La termenul din 26 martie, judecătorul Cătălin Pavel a dispărut însă brusc din completul de judecată, fiind înlocuit cu un alt magistrat. Avocații părților civile din dosar au fost luați prin surprindere și au evidențiat că dosarul este în prag de prescripție, iar înlocuirea titularului de complet, chiar înainte de pronunțarea sentinței, este de neînțeles. Aceștia au cerut să afle și motivul schimbării, însă singura informație furnizată a fost aceea că schimbarea judecătorului din complet s-a făcut printr-o decizie a conducerii instanței. Din cercetările Recorder rezultă că judecătorul Cătălin Pavel nu ceruse să fie degrevat, nu avea probleme de sănătate, nu a fost detașat sau delegat și nu s-a aflat în vreo altă situație care să-l împiedice să judece dosarul. Schimbarea sa din complet a dus la readministrarea probelor și la tergiversarea dosarului, care n-a ajuns nici până astăzi la o sentință, fiind foarte aproape de prescriere. Având în vedere numeroasele cazuri de acest fel, prezentate în acest material, toate fiind dosare judecate la Curtea de Apel București și influențate în mod decisiv de schimbarea completelor de judecată prin decizii administrative, i-am solicitat un interviu Lianei Arsenie, președinta acestei instanțe. A refuzat însă să dialogueze cu jurnaliștii Recorder. Ne-a atras însă atenția o declarație pe care Liana Arsenie a făcut-o într-un interviu acordat recent publicației Gândul. Bună ziua, doamna președinte! Bună ziua, doamna jurnalist! În acea apariție, Arsenie justifică prescrierile prin timpul foarte scurt în care judecătorii trebuie să administreze dosare complexe, deși tocmai deciziile sale de a schimba judecătorii din completuri au lungit în mod nejustificat durata proceselor. Ca să avem drept la proces echitabil, așa cum cer toate rigorile internaționale, înseamnă că acel judecător să poată să citească în totalitate acel dosar. Înseamnă că acel judecător să poată să citească toate probele, să deceleze și apoi în fața lui nemijlocit și în condiții de contradictorialitate să administreze probele în acuzare și în apărare. Bun. Nu putem să ne grăbim doar pentru că se împlinește termenul de prescripție. În momentul în care avem astfel de etichetări de vinovăție doar pentru că a început urmărirea penală și vrem ca procesul să se finalizeze cu o condamnare, noi nu mai avem procese echitabile, ci avem execuții publice. Conducerea, în general, induce ideea de mai multă blândețe față de inculpat, pentru că în caz contrar s-ar comite un abuz. Un abuz, dacă, acum nu știu dacă judeci un proces în regulă, pe probe, pe procedură, de ce ar fi un abuz, până la urmă. Asta e menirea justiției, să facă dreptate, să reparăm ceea ce a fost stricat prin săvârșirea unei infracțiuni în măsura în care se mai poate. Dar s-a indus de când am ajuns la Curtea de Apel, că la Curtea de Apel trebuie să fii mai blând, mai deschis spre aplicarea unei sancțiuni mai blânde. În general, se apelează la acei judecători despre care se cunoaște că sunt dispuși să adopte o anumită opinie juridică și să nu deranjeze conducerea instanței atunci când pronunță o soluție. Deci sunt chestiuni fine, dar care produc în realitatea concretă consecințe. Se pronunță anumite soluții. Se ține cont de opinia conducerii instanței. Și, în general, soluțiile se sugerează, nu se impun. Ți se sugerează că nu poți să dai altă soluție decât nu știu ce. Sau soluția corectă e asta. În final, independența ți-o stabilești tu. Cât de independent vrei să fii. E o atmosferă tot mai apăsătoare în cadrul instanțelor, în sensul că nu mai ai libertatea să-ți exprimi punctul de vedere în mod liber și uneori chiar soluțiile pe care le pronunți pot să atragă anumite consecințe.
Și atunci unii aleg să răspundă așteptărilor conducerii, alții aleg să fie independenți, dar în ansamblu nu știu în ce măsură sistemul judiciar se mai ridică la standardele de independență. Se caută un anume profil de magistrat, iar independența pare să nu fie un element care să caracterizeze profilul magistratului dorit. Asta deși, independența ar trebui să fie definitorie în profesia noastră. Dacă nu ești pe placul conducerii, lucrurile sunt tranșate în privința carierei tale pe baza unor criterii subiective care practic nu pot fi contestate. Eu chiar cunosc o colegă care mi-a povestit că i s-a pus în vedere de conducerea curții că fie acceptă să fie detașată la Consiliul Superior al Magistraturii, unde este foarte bine și va beneficia de diurnă, fie se pune problema să fie mutată pe o altă secție de civil a Curții de Apel București. Anterior, discutau colegii că a dat anumite soluții care nu au fost agreate de anumite persoane din conducerea instanței și din acest motiv are profilul unui judecător care n-ar fi dorit să funcționeze la secția penală. Din tot ce s-a întâmplat în ultima vreme, cel puțin eu am reținut un pattern comportamental al conducerii, în sensul că anumiți judecători sunt inițial convinși să accepte o delegare, o detașare la o altă instituție, că uite, trebuie să te odihnești, ai obosit, te apasă povara condamnărilor, nu e mai bine să iei o pauză, uite, te duci, nu știu, la CSM, te duci magistrat delegat într-o țară, ești mai relaxat, volumul de muncă e mai mic. Numai că acele delegări detașări durează, au o limită legală de 3 ani. În momentul în care revin la instanță, nu-și mai găsesc locul din penal, poate că au un profil care nu corespunde. Și ca idee sunt în general judecători care țin la principiile lor și foarte greu acceptă să adopte o opinie care nu corespunde propriilor lor credințe. Deci țin foarte mult la convingerile lor. Aceste mărturii din interior conturează imaginea unei justiții captive. Practic, o mână de magistrați aflați în poziții cheie au puterea de a controla întregul sistem. Influențează judecarea dosarelor importante, sugerează pronunțarea anumitor soluții, îi elimină pe judecătorii incomozi și îi promovează pe cei obedienți. Iar de fiecare dată când vine vorba despre această grupare, toți magistrații cu care am vorbit menționează fără excepție același nume. Este arhicunoscut în sistem faptul că în ultimii ani s-a format un grup de influență în jurul Liei Savonea, care a ocupat mai multe poziții importante și a putut folosi o abordare bazată pe recompense și sancțiuni pentru a-și crea o rețea de oameni fideli. În sistemul judiciar, doamna Savonea este percepută ca fiind liderul absolut al sistemului și are sub control Consiliul Superior al Magistraturii, Inspecția Judiciară, Secția de Cercetare Specială a Magistraților. Așa este percepută însă. Toți judecătorii, nu știu dacă din România, dar toți judecătorii cu care am intrat eu în contact o consideră ca fiind conducătorul absolut al justiției din România. Lia Savonea se află de peste 15 ani în poziții cheie din sistemul judiciar. A condus vreme de 8 ani Curtea de Apel București, din poziția de președinte și vicepreședinte. A trecut apoi în Consiliul Superior al Magistraturii, unde a avut un mandat de 6 ani. A revenit pentru câteva luni la șefia Curții de Apel București, a promovat apoi ca judecător la Înalta Curte de Casație și Justiție, iar anul acesta a devenit președinta acestei instanțe, cea mai importantă din România. Lia Savonea și-a lăsat o amprentă puternică în toate locurile prin care a trecut. Majoritatea judecătorilor de la Curtea de Apel București consideră că Curtea de Apel București e condusă prin proxy de doamna Savonea și a păstrat controlul asupra acestei instanțe. Liana Arsenie, actuala președintă a Curții de Apel București, a ajuns în această funcție cu sprijinul direct al Liei Savonea, iar Ionela Tudor, Adriana Pencea și Sabina Domniței, toate trei aflate în funcția de vicepreședinte ale aceleiași instanțe, au fost împinse în aceste poziții tot de Savonea. Sunt judecători cu 10-15 ani vechime în Curtea de Apel București, care
n-au fost considerați potriviți pentru a ocupa poziții de conducere, în timp ce aceste doamne judecătoare au fost aduse de la diverse instanțe din țară și imediat au urcat în ierarhie. Și dacă vă uitați la biografiile lor și la dosarele pe care le-au judecat ulterior, s-ar putea să găsiți niște explicații. Adriana Pencea și Sabina Domniței au ajuns la Curtea de Apel București în perioade în care rude apropiate aveau probleme grave cu legea. Judecătoarea Sabina Domniței este soția lui Cristiana Domniței, fost ministru al educației și președinte al Consiliului Județean Iași din partea PNL. În 2020, Cristiana Domniței a fost condamnat în primă instanță la 3 ani de închisoare cu executare pentru corupție. Judecătoarea Sabina Domniței a ajuns la Curtea de Apel București în 2022 prin delegare, iar la mai puțin de un an a devenit șefă de secție la propunerea Liei Savonea. În 2024, Cristiana Domniței a scăpat de problemele cu legea, fiind achitat de Curtea de Apel Galați. Judecătoarea Adriana Pencea, fostă Filip, are o biografie și mai controversată. Fostă procurare DICOT, ea a fost revocată și retrogradată de CSM în 2007 pentru activități ce aduc atingere bunei reputații. A devenit judecătoare și a activat la Tribunalul Giurgiu, unde în 2021 s-a remarcat prin decizia de eliberare condiționată a lui Liviu Dragnea. În martie 2023, Lia Savonea a propus-o pentru a fi delegată la Curtea de Apel București. Chiar în acel moment, pe rolul acestei instanțe se afla un proces în care era judecat ginerele Adrianei Pencea. Condamnat în 2017 pentru trafic de droguri de mare risc și eliberat condiționat, acesta recidivase în 2020 când a condus sub influența alcoolului și a produs un accident. Primise așadar o nouă condamnare, 3 ani cu executare în primă instanță. La câteva săptămâni după ce Adriana Pencea a fost delegată la Curtea de Apel București, un complet de la aceeași instanță i-a șters pedeapsa ginerelui său și i-a dat doar 8.000 de lei amendă, invocând considerente umanitare generate de faptul că inculpatul are intenția de a-și întemeia o familie, iar încarcerarea l-ar afecta negativ atât pe el cât și pe familia sa. A fost un lanț de evenimente importante comprimate într-un interval de numai câteva săptămâni din perioada martie-aprilie 2023. Lia Savonea propune delegarea Adrianei Pencea de la Tribunalul Giurgiu la Curtea de Apel București. Aceeași curte de apel dă dovadă de o clemență surprinzătoare în favoarea ginerelui Adrianei Pencea. Imediat, judecătoarea Pencea preia un complet care urmează să analizeze redeschiderea unui dosar extrem de controversat. Bună ziua, Diana, bună ziua, doamnelor și domnilor. Evident, vorbim despre dosarul omului de afaceri Puiu Popoviciu. Se va face dreptate, ne luptăm. Mizați pe achitare, veți cere achitarea? Categoric, da. Ultimul termen al procesului privind tunul imobiliar prin care Puiu Popoviciu ar fi intrat ilegal în posesia unui teren din fosta fermă Băneasa. Terenul a fost vândut cu $1 metrul pătrat, în timp ce prețul pieței era de cel puțin 150 de euro. Cei doi au subevaluat terenurile și în loc să dezvolte în zonă activități de cercetare în zootehnie și pomicultură, ar fi permis ca firmele controlate de Popoviciu să dezvolte afaceri profitabile, un complex comercial uriaș și un ansamblu rezidențial scump. Dosarul Băneasa a vizat unul dintre cele mai mari tunuri imobiliare din istoria României. Un teren de 224 de hectare din nordul Bucureștiului, deținut de statul român și destinat activității de cercetare și învățământului din cadrul Universității de Agronomie, a fost valorificat imobiliar de către magnatul Puiu Popoviciu. Ziua cea mare, domnule Popoviciu? Vor fi multe zile mari de aici încolo. Procurorii DNA au invocat un prejudiciu de sute de milioane de euro adus statului român, iar pe parcursul anchetei s-au adăugat și alte infracțiuni, după ce Popoviciu a încercat să influențeze ancheta prin intermediul a 2 șefi din structurile speciale ale Ministerului de Interne. A rezultat un dosar solid, pe baza căruia, în anul 2017, Puiu Popoviciu a fost condamnat definitiv la 7 ani de închisoare cu executare. Multimilionarul a primit vestea condamnării în străinătate. Popoviciu a fugit în Marea Britanie și n-a ispășit nicio zi de închisoare, reușind să blocheze extradarea. În 2022 a depus o cerere de revizuire a hotărârii de condamnare, iar cererea a ajuns la Curtea de Apel București, la completul judecătoarei Florina Rizescu.
Din poziția de președinte a instanței, Lia Savonea a aprobat înlocuirea acesteia cu nou venita Adriana Pencea, în ciuda obiecțiilor ridicate de procurorii de ședință care au invocat încălcarea repartizării aleatorii. O lună mai târziu, Pencea ia o decizie istorică, rejudecarea dosarului Popoviciu. După aproape 6 ani, Popoviciu a obținut la Curtea de Apel București suspendarea executării pedepsei de 7 ani de închisoare din dosarul Ferma Băneasa și rejudecarea de la zero a dosarului. Odată decisă rejudecarea, dosarul ajunge la completul judecătoarei Liana Arsenie, care reinterpretează probatoriul pe baza căruia 2 instanțe îi găsiseră vinovați pe inculpați. Arsenie l-achită pe puiul Popoviciu, considerând că afacerea Băneasa a fost legală și că procurorii au imaginat acuzații. Decizia finală este dată de Înalta Curte în ianuarie 2025, de un complet din care a făcut parte și Lia Savonea. Omul de afaceri Puiu Popoviciu a fost achitat definitiv în dosarul Băneasa, unul dintre cele mai mari scandaluri de corupție de după anul 2000. Inițial, multimilionarul fusese condamnat la 7 ani de închisoare pentru închirierea 224. Este un sentiment de frustrare. Este o frustrare și a colegilor mei, dar cred că este o frustrare și a cetățenilor care au sperat în lupta anticorupție, au sperat în însănătoșirea acestei societăți, mai ales după intrarea în Uniunea Europeană, și văd acum că o luptă de 20 de ani, aproximativ 20 de ani, de luptă împotriva corupției, în foarte multe dosare se prăbușește totul. Sigur că nimeni nu are pretenția să fie toți condamnați. Numai într-o dictatură ar putea fi așa ceva. Se întâmplă să ai și achitări. Dar acum se pare că există o distrugere a tuturor dosarelor importante, chiar a dosarelor cu condamnări definitive, chiar a unor dosare în care inculpații trimiși în judecată au și executat pedeapsa. Și atunci sigur că apare acest sentiment de frustrare și de neputință. Nu mai știi ce să faci. Oare colegii mei procurori care încă mai funcționează la DNA mai au curajul să trimită în judecată? Mai speră sau nu mai speră? La acest moment există foarte multă blazare între procurori. Foarte multă blazare și foarte multă descurajare. Cât timp mesajul este că nu doresc ca infractorul să fie pedepsit, mai bine las cape cu banii să meargă în Monaco, atunci procurorul nu are niciun motiv să creadă că munca lui mai are vreo valoare. Am transformat procedura penală într-o chestiune extrem de formalistă, extrem de orice virgulă, orice poate constitui un motiv de a restricți cauza, de a anula probe, de a distruge dosarul, de a tergiversa ani de zile. Orice. Reinventăm dreptul. De multe ori. Reinventăm dreptul. În multe sisteme de drept, unde legea e scrisă de oameni responsabili, sunt anumite probe care, de exemplu, nu se elimină niciodată în dosare. Nu se elimină expertizele, nu se elimină interceptările, nu se elimină... Noi le-am eliminat pe toate la un moment dat. Că am găsit tot felul de motive. Le-am scos, le-am aruncat la gunoi. Imposibil. Acela nu există în lumea civilizată. Numai noi distrugem dosarele penale în felul ăsta. Claudiu Sandu este procuror ales în Consiliul Superior al Magistraturii și în prezent ocupă funcția de vicepreședinte. Este printre puținele voci din cadrul CSM care au vorbit deschis despre starea îngrijorătoare a sistemului judiciar. Poate că trebuie să fie cineva care să arate că sunt și probleme în sistemul judiciar și modificările legislative operate, unele decizii ale Curții Constituționale, unele decizii chiar ale Înalte Curți de Casație de Justiție, hărțuirea în decursul timpului a magistraților curajoși, înlăturarea meritocrației ca principiu în promovarea în justiție, au dus România, din punctul meu de vedere cel puțin, în situația de a fi mai aproape de un paradis al infractorilor decât de un stat de drept. Am vrut doar să trag un semnal de alarmă că ceva nu e în regulă. Nu se poate ca o perioadă de timp motoarele lupte anticorupție să fie turate și să meargă la maxim, iar acum totul a dispărut. Dacă ne uităm în jur, constatăm că nu mai este condamnări. Lipsa condamnărilor legitimează corupția generalizată. Eu nu mi-aduc aminte în ultimul an să existe o condamnare pentru vreo cauză importantă de corupție. Nu mă refer la mica corupție, la marea corupție. Că orice mare cauză de corupție, și nu numai de corupție, și de crimă organizată de multe ori, fie se restituie la parchet, fie se prescrie, fie există anumite proceduri aplicate care conduc la salvarea infractorilor. Senzația a multor membri ai societății este că cam orice îi face, nu plătești nimic.
ceea ce e o mare problemă. Îndrăzneala lui Claudiu Sandu de a vorbi public despre problemele din justiție a fost primită cu ostilitate de judecătorii din CSM. Daniel Grădinaru, un membru influent al secției de judecători, i-a transmis lui Sandu că nu e indicat să critique sistemul dacă vrea să mai facă parte din el. Faptul că dumneavoastră a spus acolo toate aceste lucruri la grămadă și ați concluzionat că este un paradis al infractorilor, este evident total nepotrivit și eu personal mă întreb dacă dumneavoastră puteți să compatibilizați calitatea noastră de activist magistrat cu cea de vicepreședinte al Consiliului. De ce vă spun asta? Pentru că activismul, în esență, luptă împotriva sistemului. Luptă împotriva sistemului. Iar dumneavoastră, în momentul acesta, sunteți parte din sistem, sunteți chiar la vârful sistemului, sunteți vicepreședintele Consiliului Superior al Magistraturii. Vă pun această întrebare și este un punct de reflexie, zic eu, să vă gândiți dacă veți continua în acest mod, dacă noi vom, eu cel puțin și eu așa văd lucrurile, vă vom mai putea susține să faceți așa ceva, adică să rămâneți în această funcție. Atât am avut de spus, vă mulțumesc. Nu am intenționat să lezez pe nimeni, trebuie să ne uităm unii în ochii altora și să acceptăm că sunt și probleme și să le confruntăm. Acest moment descrie perfect filosofia care domină cel mai important for administrativ al sistemului judiciar. Gândit ca organism democratic, care ar trebui să reprezinte breazla, secția de judecători a CSM a devenit un monolit în care cele mai multe decizii se iau cu o majoritate de 8-1 și în care transparența și spiritul critic sunt de neacceptat. Într-o recentă apariție publică, actuala președintă a CSM a sugerat că imaginea tot mai șubredă a justiției din România nu este dată de problemele grave din sistem, ci este creată în mod artificial. Vedeți dumneavoastră, toată această imagine publică care ni s-a creat este rezultatul unor ani de denigrare, unor ani de campanie acerbă, aș putea spune, care în momentele de campanie electorală, din păcate, a atins cote culminante, a atins apogeul împotriva noastră. De altfel, CSM a ignorat în totalitate multiplele semnale exprimate de presă și de societatea civilă cu privire la tergiversarea unor dosare de mare corupție și la încălcarea unor principii fundamentale, precum repartizarea aleatorie a dosarelor. CSM este și instanță disciplinară, având puterea de a sancționa magistrații pe baza cercetărilor făcute de inspecția judiciară. Și-a folosit însă această putere nu pentru a îndrepta problemele reale ale sistemului, ci pentru a-i reduce la tăcere pe magistrații incomozi. Nu e foarte greu să sperii un magistrat, să știți, e chiar foarte ușor. Magistrații curajoși au început să fie izolați. Mulți dintre ei au început să fie cercetați disciplinare, alții chiar sancționați. S-a instaurat o frică față de ceea ce pot păți. Într-adevăr, la nivelul instanțelor, în mediul judecătorilor s-a instalat, pot să o spun cu simț de răspundere, o frică. Nu poți să ai opinii contrare conducerii, pentru că, în mod inevitabil, vei suferi anumite consecințe mai grave sau mai puțin grave, mutări, detașări, încărcătura completului, schimbarea ședinței, încetarea delegării și, în final, să fii verificat de inspecția judiciară. Este percepută în rândul magistraților inspecția judiciară ca un factor de constrângere. Dacă nu ești cu minte, posibil să fii verificat și sigur îți vor găsi ceva. În ultimii ani au existat multiple cazuri de cercetări disciplinare ale unor magistrați care au contestat schimbările de completuri sau alte decizii controversate ale CSM și ale conducerii instanțelor. O situație flagrantă este cea a judecătoarelor Daniela Panioglu și Alina Guluțanu de la Curtea de Apel București. Acestea au judecat o cerere de recuzare care viza procesul Vișoiu-Pendiuc, când completul de judecată a fost schimbat fără nicio explicație de conducerea instanței. DNA a cerut revenirea completului inițial, iar Panioglu și Guluțanu au dat dreptate parchetului. Cele două judecătoare au decis că nu există motive pentru schimbarea completului și că acest lucru duce la tergiversarea dosarului. În urma acestei decizii, conducerea Curții de Apel l-a reclamat la inspecția judiciară, iar după cercetarea disciplinară, secția de judecători din CSM l-a pedepsit cu cea mai dură sancțiune posibilă, excluderea din magistratură.
Panioglu și Guluțanu erau cunoscute ca niște judecătoare exigente, care pronunțaseră condamnări în dosare notorii și care judecau la acel moment și alte cauze de corupție. Judecătoarele care l-au condamnat la închisoare pe medicul Lucian Duț au fost excluse din magistratură. CSM a emis 3 decizii de excludere în 3 dosare disciplinare. Nu-i credeți, adevăratul motiv este că au vrut să ne ia dosarele, a declarat pentru TVR judecătoarea Daniela Panioglu. Magistratul a făcut parte și din completul care l-a condamnat pe fostul primar al capitalei, Sorin Oprescu. Judecătoarele de la Curtea de Apel București, Daniela Panioglu și Alina Guluțanu, au primit 3 decizii de excludere din magistratură. Ele sunt acuzate că și-ar fi exercitat funcția cu rea credință, ar fi utilizat expresii neadecvate și ar fi întârziat să motiveze o hotărâre judecătorească. Nu-i credeți. Motivele reale, dar ascunse, constau în urmărirea redistribuirii unor dosare către alți judecători care nu era posibilă decât în urma suspendării noastre din funcție. Prin urmare, vom pierde aceste dosare și vor merge către alții. Judecătoarele vor fi suspendate automat din funcție și pierd dosarele pe care le mai aveau în lucru. Spre exemplu, Alina Guluțanu judeca procesul privind confiscarea de la magnatul Puiu Popoviciu a terenului de peste 220 de hectare din Băneasa. Cele 2 judecătoare au contestat decizia CSM de a le exclude din magistratură, iar Înalta Curte de Casație și Justiție le-a dat dreptate, arătând că au procedat corect când au decis revenirea completului inițial în dosarul Vișoiu-Pendiuc. Deși au câștigat în instanță, judecătoarelor nu li s-a mai permis să revină la secția penală a Curții de Apel București, ci au fost mutate în civil. Este un lanț de evenimente care ridică și mai multe semne de întrebare cu privire la adevăratele motive ale CSM de a le înlătura pe cele 2 magistrate. Secția pentru judecători a pronunțat soluții de excludere din magistratură, în timp ce Înalta Curte a spus că nu există deloc abateri disciplinare în cazul acestor colegi. Deci, iată o diferență majoră. Unii spun că e abatere, alții nu, dar nu doar că e abatere, ci că e o abatere atât de gravă încât te descalifică să mai fii judecător. Și vine Înalta Curte și spune exact opusul și nimeni nu răspunde pentru asta. Magistrații vocali sau incomozi sunt sancționați și pentru a se da un exemplu celorlalți oameni din sistem care s-ar putea gândi să protesteze. Asta ți se întâmplă dacă nu te aliniezi. CSM ar trebui să fie garantul independenței justiției, dar mulți dintre noi nu-l mai vedem ca un for reprezentativ al magistraturii. În sensul că nu mai simțim, de fapt, nu mai sunt apărate interesele noastre a magistraților din instanțe. Deciziile lor și felul în care își exercită puterea par să urmărească alte scopuri. Ce s-ar putea face? Cred că ar trebui să fie luate din atribuțiile Consiliului, cumva să fie spart acest pol de putere și distribuite. De exemplu, în Olanda există un Consiliu Judiciar, dar are mult mai puține atribuții. Cred că asta este soluția în viitor, să împărțim puterea. Deci să nu mai lăsăm o piramidă, deci să nu lăsăm foarte puțin sus, ci să fie cumva mai mult pe orizontală. Consiliul ar trebui să fie gardianul independenței fiecărui judecător și procuror, al fiecărui parchet și al fiecărei instanțe și al sistemului judiciar în ansamblul său, dar oare cine ne protejează de gardieni? Atunci când gardienii nu-și exercită atribuțiile conform legii, atunci când abuzează de această imensă putere pe care o au, tragerea lor la răspundere, dacă nu este imposibil, este cel puțin improbabilă. Și astfel se închide cercul prin care justiția din România pare să fie ținută captivă. Prin cadrul legislativ oferit de politicieni, judecătorii din vârful piramidei au primit nu doar pârghii de control, ci și instrumente prin care s-au asigurat că magistrații corupți nu vor fi pedepsiți. Haideți să spunem lucrurilor pe nume. Magistrații au primit, de fapt, pe tavă impunitate. Istoria acestei impunități este marcată de 2 episoade. În 2017, coaliția parlamentară coordonată de Liviu Dragnea a schimbat modul de anchetare a magistraților, care până atunci se făcea în funcție de tipul infracțiuni. S-a înființat Secția Specială de Investigare a Infracțiunilor din Justiție, instituție suspectată că răspunde la comenzi politice, care a preluat anchetarea tuturor infracțiunilor comise de magistrați, deși avea la dispoziție resurse extrem de limitate pentru a acoperi miile de dosare din toată țara. În 2022,
Coaliția PSD-PNL-UDMR, sub bagheta ministrului de Justiție Cătălin Predoiu, a pretins că repară această problemă. După desființarea secției speciale, a trecut anchetarea infracțiunilor comise de magistrați în sarcina unui așa numit Serviciu de Anchete Speciale, coordonat de Parchetul General. Numărul de procurori și de polițiști judiciari de care dispune acest serviciu este însă atât de redus încât îl face practic nefuncțional. Datele oficiale arată că în unele cazuri un singur procuror trebuie să instrumenteze sute de dosare. Instituția în sine este o instituție gândită, proiectată să nu funcționeze. În momentul de față cred că sunt 35 de procurori în toată țara în care ar trebui să instrumenteze dosare cu magistrați. Și este o specializare lipsită de orice mijloace de a performa. Dacă înainte faptele de corupție erau la DNA, DNA-ul avea echipe de polițiști, avea structură tehnică. Actualmente, cei care încearcă sau ar vrea să facă un dosar de corupție pe magistrați nu prea au cu cine. Nu există echipe de polițiști, astfel încât, din punctul meu de vedere, această structură nu performează și nu va performa niciodată. Până în 2018, Direcția Națională Anticorupție, nu numai că a trimis în judecată, a și obținut condamnări în fiecare an de procurori și judecători corupți. Din 2018 până astăzi, 6-7 ani au trecut de atunci, niciun procuror sau judecător n-au mai fost pus sub acuzare. Și mi-e greu să cred că în momentul în care DNA și-a pierdut competența, în momentul acela au dispărut și faptele de corupție din instanțe și parchet. Deci de la 10, 15, 20 de dosare anual de corupție judiciară, am trecut în mod absolut surprinzător la un zero constant pe o perioadă foarte lungă. Eu cred că este de la sine înțeles că nu se poate ca un fenomen atât de semnificativ cum era corupția judiciară, uitându-ne pe date statistice, e improbabil după oricare lege a statisticii sociale să credem că corupția judiciară s-a evaporat. Acum sistemul judiciar este perfect onest și nu există probleme de integritate. Această stare de fapt în care magistrații pot comite acte de corupție fără să mai fie deranjați de anchete penale a fost parafată prin introducerea în lege a unor prevederi cu dedicație. Proiectul de lege PLX 44/2022, lege organică, e un raport al Comisiei Juridice de adoptare. Rog președinta Comisiei Juridice să dea citire raportului. Mulțumesc, domnule președinte. În urma dezbaterilor, membrii Comisiei Juridice de Disciplină și Imunități au hotărât cu majoritate de voturi să supună plenului Camerei Deputaților adoptarea proiectului de lege pentru legea trecută prin Parlament stipulează că procurorii Serviciului de Anchete Speciale care ar trebui să-i ancheteze pe magistrați trebuie validați în plenul CSM, acolo unde judecătorii sunt majoritari. Cu alte cuvinte, acestor magistrați li s-a dat puterea de a-i alege pe procurorii care i-ar putea ancheta. Noi ne-am mai avut discuții cu colegii judecători. De ce vă doriți, că ei își doresc asta, de ce vă doriți să fiți implicați în numirea procurorilor care anchetează magistrați? Și ei ne-au spus, ne anchetează și pe noi. Păi da, în felul ăsta procurorul care anchetează avocați ar trebui să fie desemnat de avocați. Sau anchetează notari, să desemneze notari. E ilogic. Este nefiresc ca judecător sau procuror să-și aleagă oamenii care la un moment dat ar putea să-i ancheteze. Această pârghie le oferă magistraților din CSM și posibilitatea de a îngreuna activitatea Serviciului de Anchete Speciale prin respingerea nemotivată a candidaturilor. Această realitate este recunoscută și de Procurorul General al României, care afișează o atitudine pasivă și admite cu nonșalanță că are în subordine un serviciu nefuncțional. Problema aceasta există în principal la nivelul Parchetului General, pentru că dintr-un număr de 14 procurori care ar trebui să fie desemnați, ar putea fi desemnați să desfășoare activitatea pe acest sector, în momentul de față mai avem doar 3. De când sunteți dumneavoastră procuror general al României, câți procurori au fost admiși pentru această secție de către CSM? Doar unul. Unul din câți? Unul din mai mulți. Au fost procurori și unii dintre ei procurori buni care au participat la această procedură și au fost respinși. Au fost propuși, s-au prezentat în fața Comisiei de la Consiliul Superior al Magistraturii și au fost respinși. Și acesta a fost un semnal că se dorește un anumit tip de procuror și un anumit tip de eficiență sau de ineficiență în
lupta împotriva infracționalității din rândul magistraților. Și atunci colegii noștri au înțeles că nu are rost să se mai prezinte. Trebuie schimbată legislația. Nu poți să-ți alegi procurorii care să te ancheteze. Eu nu cred că impunitatea vine vreodată gratis. E puțin probabil ca factorul politic, de nicăieri așa, să ajungă la concluzia că ar trebui ca magistrații să beneficieze de impunitate. Nu văd cum se ajunge la o astfel de concluzie într-o altă manieră decât una tranzacțională, în care eu îți dau ceva și primesc de la tine altceva. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu. Supun la vot lege organică, procedură de urgență. Comisia Juridică propune adoptarea proiectului de lege. Vot, vă rog. Rezultatul votului: 205 au votat pentru, 90 împotrivă, o abținere. Deci eu n-am cum să nu văd o suprapunere, ca să nu spun legătură, între momentul în care magistrații primesc impunitate pentru corupție judiciară și pentru multe alte fapte pe care le pot comite magistrații, fapte de natură penală, și descreșterea intensității luptei împotriva corupției la nivel înalt, respectiv toate aceste întâmplări absolut surprinzătoare în instanță, cu modificări de completuri, vine alt judecător, o luăm de la capăt, se prescrie fapta și așa mai departe. Și atunci mă întreb cum altfel poți explica faptul că politicienii oferă celor care, nu-i așa, i-au anchetat și i-au condamnat pe tavă impunitate. De ani de zile, în țara noastră, s-a făcut o simbioză politico-juridică în care unii servesc în materie de legislație decizii de numiri în funcțiile importante și toate aspectele care țin de partea legislativă și de organizarea sistemului și în această manieră își fidelizează oameni care apoi să conducă sistemul judiciar, iar ei primesc în rândul lor acea siguranță că justiția nu-i va deranja foarte mult. Și dacă eu vorbesc prostii, uitați-vă în tot ce se întâmplă în ultimii 3-4 ani, da? Când și dacă s-au întâmplat pentru că dosarele au fost finalizate înainte de perioada despre care vă vorbesc eu, da? Și au fost pe instanță trimise anumite persoane, fie oameni foarte bogați, fie oameni implicați în tot felul de, lucrări din astea publice, oameni politici, persoane cu oarecare greutate, să zic așa, niciunul dintre ei n-a sfârșit cu condamnare și să fie închis. Înalta Curte de Casație și Justiție l-a achitat astăzi definitiv pe fostul ministru al Tineretului și al Sănătății, Nicolae Bănicioiu, într-un uriaș scandal de corupție. Instanța Supremă a hotărât că Sebastian Blădescu, fost ministru de Finanțe, și Ionuț Costea, fost președinte al Exim Bank, trebuie să fie eliberați din închisoare. Cei doi au contestat condamnările definitive din 2023 în dosarul mită la CFR, unde fostul președinte al Camerei Deputaților, Valeriu Zgonea, a fost achitat definitiv în dosarul de corupție în care era judecat de aproape 4 ani. Curtea de Apel București a decis să anuleze decizia primei instanțe în acest caz. Și care au fost condamnați. Nu știu cum sistemul ăsta nu și-a luat măsuri ca el să rămână și să-și dispășească pedeapsa aici în țară. Și ei sunt plecați în Italia, prin Grecia și în altă parte. Deci asta denotă faptul că această simbioză a creat un leadership supus în sistemul judiciar care să servească interesele politice. Bună ziua, doamna Lia Savonea! Ce faceți, doamna Lia Savonea? Cum merge cu justiția? Știți că sunteți contestată, că sunteți judecătoarea politicienilor infractori. Doamna Lia Savonea, cum o comentați? Da? Tendința oamenilor politici de a stăpâni justiția nu ar putea avea vreun efect dacă magistrații cu funcții de conducere, procurori și judecători, și-ar respecta statutul și și-ar apăra instituțiile și independența. Fără o complicitate a magistraților, politicul nu ar putea să conducă justiția din România. Eu cred că foarte multă lume din zona politică este foarte mulțumită de acest marasm al justiției. Adică faptul că e liniște în justiție mulțumește foarte multă lume. Și asta este o explicație, din punctul meu de vedere, pentru care orice solicitări am avea noi, oricât de logice ar fi, oricât de grave ar fi anumite situații, răspunsul este nu. Pentru că e foarte bine așa. În momentul de față suntem considerați o justiție
similară cu acelor din state europene cu tradiție și judiciară. Deci înseamnă că totuși progrese s-au făcut. Am atins o anumită independență. Avocatul meu vă spune tot. Ați primit așa ceva, doamna primar? Da, mă așteptam. De ce vă așteptam? Mă așteptam pentru că o să vedeți despre ce este vorba. Cine este denunțătorul dumneavoastră, doamnă? Vă povestește avocatul meu tot. Nu este vorba, din punctul meu de vedere, de o luare de mită, doar de o posibilă folosire a influenței ca și candidat în alegeri față de oameni de afaceri pentru a realiza sponsorizări. În privința spălării de bani, se susține că aceste... Oamenii politici, probabil, că au impresia că dacă conduc sau pot controla justiția, vor avea o imunitate de fapt în ceea ce privește propriile fapte. Asta am constatat și în discuțiile pe legile justiție și în relație cu ei. Fiecare sau majoritatea dintre ei se gândeau ce ar putea să pățească ei individual la un moment dat, fără să se gândească la binele comun, fără să se gândească ce ar fi bine pentru România, ce ar fi bine pentru societatea noastră. Fiecare se gândea prin prisma propriei situații. Oricât ne-am ascunde după deget, independența procurorilor și a judecătorilor va exista atunci când există voință politică să fie. Pentru că modificările nu apar din zona inversă, de către magistrați, ci apare din legislativ către sistemul judiciar. Deci, practic, noi vom avea un sistem judiciar funcțional, coerent, eficient, în momentul în care factorul politic va dori cu adevărat acest lucru. Ori ceea ce vedem noi și vedem cu toții, se pare că se departe de acest lucru. Cine de vină, eu mai spus, trebuie să fii foarte atent când mergi la urna de vot. Societatea are o răspundere să aleagă ce vrea ea să fie viitorul ei. În același timp, și breasla magistraților are o alegere de făcut. Să se supună atunci când statutul și independența le sunt încălcate sau să rupă tăcerea și să apere principiile unei justiții libere. Publicul trebuie să știe că marea masă a magistraților sunt oameni corecți, cinstiți, muncitori, cred în dreptate. Nu este corect ca acești judecători să fie condamnați și blamați de opinia publică, să fie luați la oaltă cu acea parte a magistraturii care poate într-un fel își merită această etichetă de justiție disfuncțională. Și aici mă refer în special la conducerea sistemului de justiție. Bine, acum se poate reproșa: de ce nu aveți suficient curaj? Noi, societatea, v-am investit pe voi, judecători, aveți anumite venituri pe care le asigurăm noi, societatea, trebuie să fiți curajoși, să luptați. Vedeți, și acest demers trebuie văzut și prin prisma situației personale a fiecărui judecător. Au familii, copii, se gândesc dacă rămân fără un serviciu, vor fi într-o situație extrem de dificilă. Și în al doilea rând, e evident că dacă constați că orice demers e inutil, la un moment dat intervine blazarea, dezamăgirea, încep să crezi că asta e situația de fapt, asta se vrea, așa funcționează sistemul, ăsta e statul român, așa funcționează statul român și atunci nu poți să te opui statului român pentru că așa funcționează el. Noi cumva am fost educați să stăm în banca noastră, să ne vedem de dosare, să facem tot ce ține de noi și asta e totul. Cred că nu este suficient. De aceea este important ca să arătăm ce se întâmplă în sistem, pentru ca societatea să știe magistrații să aibă puțin mai mult curaj, să nu le fie teamă, suntem un popor de lași. Să se gândească că la UG13 am stat în frig, în stradă pentru ei. Am ieșit pentru justiție. Dezamăgirea e mare și poate că asta ne și înfierbântă și ne înrăiește mai mult. Am pus prea multă speranță și încredere în ei. Și ei acum nu mai au treabă cu noi. Magistrații onești din România, și care cred că sunt destul de mulți, să se unească și să lupte pentru o justiție corectă. Fără prescripție pentru corupție!
mi se pare important ca judecătorii și procurorii să devaleze toate aceste probleme care există în instanțele și parchetele lor. Faptul că se schimbă componența unui complet, faptul că se mutează de la o secție la alta, faptul că li se ia un dosar dacă acest lucru se întâmplă. Eu nu cred în tăcere. Dacă fiecare tace, atunci se încurajează această simbioză. Da? Lideri din justiție, care sunt mereu aceiași, se schimbe dintr-o poziție în altă, lideri politici, care, culmea, și ăia se tot schimbă, dar cam aceiași, și care controlează tot ce înseamnă activitatea justiției, de fapt. Dacă lumea se trezește și vorbește, nu poți să amuțești o mulțime. Poți să faci un om să tacă, poți să faci o mână de oameni să tacă, dar nu poți să faci pe toți să tacă.